știu, înainte sau după, aș vrea să ne și salutăm unii pe alții, poate ne-am așezat, nu ne cunoaștem, așa că vă invit, haideți să ne ridicăm acum, celui din stânga și din dreapta, să spunem bun venit, poate chiar ne prezentăm. Distinși oaspeți, îmi revine deosebită onoare să îl prezint pe invitatul nostru din această seară, profesor dr. Mike Licona. Dincolo de titlurile și experiența academică pe care domnia sa le posedă, dincolo de toate acestea se află omul și fratele Mike Licona, un om îndrăgostit de Hristos și de Evanghelia sa, din care a făcut pasiunea vieții sale. Astfel, și-a devotat întreaga viață studierii Scripturii și expunerii dovezilor cu privire la învierea Domnului Iisus Hristos, la învierea istorică a Domnului Iisus Hristos și a credibilității Evangheliei. Concluziile cercetărilor sale au fost diseminate atât în cadrul academic al universităților, dar și în dezbaterile pe care dumnealui le-a susținut cu cei mai influenți și incisivi apologeți ai ateismului sau agnosticismului. Dintre aceștia, poate unii vă sunt cunoscuți, și am putea menționa Bart Ehrman, Dale Martin, Larry Sapiro, Courtney Friesen, dar și cu cel mai de seamă apologet al islamului, Shabir Ali. Ca și pregătire, domnia sa deține un doctorat în studiile Noului Testament la Universitatea din Pretoria, un master în studii religioase la Liberty University și un bachelor în muzică aplicată, pentru cei interesați. Pozițiile pe care le-a susținut și le-a avut în prezent este profesor în teologia Noului Testament la Houston Baptist University, este profesor asociat al Facultății de Teologie Northwest University din Africa de Sud și este un colaborator și un cercetător extern al Facultății de Teologie Northwest University din Africa de Sud. De asemenea, a deținut și poziția de profesor cercetător al Noului Testament al Southern Evangelical Seminary. De asemenea, a fost coordonatorul bordului de misiune al Americii de Nord. Ca și apartenență profesională la diferite instituții, el face parte din Societatea de Literatură Biblică, Institutul de Cercetări Biblice și Societatea Teologică Evanghelică. Unii dintre dumneavoastră poate ați avut acces la cărțile dumnealui, aș aminti doar câteva dintre acestea, ca de exemplu, de ce există diferențe între Evanghelie și ce putem învăța din biografiile antice, publicate de Oxford University. O altă carte, Învierea lui Iisus, o nouă abordare istoriografică, o carte de asemenea foarte renumită, Pavel îl întâlnește pe Mohamed. Este o dezbatere între creștinism și islam. Mai are cartea Pledoria pentru învierea lui Iisus Hristos, împreună cu Gary Habermas, un alt apologet de marcă, pentru care a primit din partea Christianity Today diploma de merit și locul 2 în cadrul sesiunii apologetice pentru Cartea Anului în 2010. Ca și premii, a primit Liberty Baptist Theological Seminary premiul anului din partea Liberty Baptist Theological Seminary în 2010 și Christianity Today i-a acordat diploma de merit pentru Cartea Anului The Case for Jesus Resurrection, unde a luat premiul de asemenea. Acestea sunt doar câteva din lucrurile pe care le-am putea aminti despre profesor dr. Mike Licona și dincolo fratele nostru, care, dincolo de toate astea, are o modestie și o dragoste pentru oameni deosebite. Aș vrea să-i urăm un bun venit.
Thank you and good evening. It's wonderful to be with you all. And by the way, I heard some of you singing as I was walking in, and it's like, wow, you guys are really good. Mulțumesc tare mult și mă bucur să fim împreună. Când am văzut mulțimea de aici, am spus, mă bucur tare mult să fim împreună. I'm excited to be here. This is my first time in Romania. Sunt emoționat să fiu aici. Este pentru prima dată când sunt în România. And I was telling your pastor, very refreshing to hear you sing and how good you all sound. Și spuneam pastorului vostru, e foarte împrospătant să vă văd și să vă aud cântând. Just to tell you a little about myself and my background. Vreau să spun doar câteva lucruri despre mine și despre contextul meu. So I'm 61 years old. Am 61 de ani. And you thought I was 40, right? Probabil că după afiș ați crezut că am 40. So I grew up in America in Baltimore, Maryland. Am crescut în America, în Baltimore, Maryland. I became a Christian at the age of 10. La vârsta de 10 ani am devenit creștin. I didn't grow too much spiritually during my teens, though. Dar în perioada de adolescență nu am crescut foarte mult spiritual. I went to a Christian university, and it was at that point that I really started seeking God. Am mers la universitate creștină și acela a fost momentul în care realmente am început să-L caut pe Dumnezeu. By the time I graduated from college, I was praying an average of 2 hours a day and reading the Bible at least an hour a day. Pe când am terminat colegiul, universitatea, mă rugam în medie cam 2 ore pe zi și citeam Scriptura cam o oră pe zi. I know that's kind of odd for a college student. Pentru un student e un lucru destul de ciudat, nu-i așa? But I really wanted to know God, and so I wanted to study the New Testament in its original language, Greek. Dar realmente îl căutam pe Dumnezeu și am vrut să înțeleg Noul Testament în limba originală, limba greacă. So I was a gifted student in school. Așa că Dumnezeu m-a hăruit ca și student în școală. When they gave me a C, it was a gift. Când mi-au dat nota 7, era un dar. I have an average IQ. Am un coeficient de inteligență absolut medie. My dad told me what it was. I'd share it with you, but I forgot it. Tatăl meu mi-a spus care e coeficientul meu și vi l-aș spune, dar l-am uitat pur și simplu. So I took a Greek course my last semester in college, and then I applied to do a master's degree in New Testament where I could learn a whole lot more Greek. Ultimul semestru la facultate am avut un curs de limba greacă, așa că m-am dus și înspre master să învăț mai mult despre limba greacă. By the time I finished graduate school, I was reading the New Testament in Greek. Pe când am terminat facultatea, citeam Noul Testament în greacă. But I started to ask myself, is this really true? Is Christianity true? Dar am început să mă întreb, este creștinismul adevărat? Before then, it was just faith. I didn't care about evidence. Înainte de asta, totul era doar credință, nu mă gândeam atât de mult la dovezi. But I got to a point where I thought, before I devote the rest of my life to serving Christ, I want to know if it's really true. Dar m-am gândit, înainte să-mi dedic întreaga viață să-L slujesc pe Hristos, vreau să știu dacă tot ceea ce cred este realmente autentic. I asked myself, if I had been born in India, would I be a Hindu? Și m-am întrebat, dacă m-aș fi născut în India, oare nu eram hindus? If I was born in Afghanistan, would I be a Muslim? Dacă m-aș fi născut în Afganistan, nu cumva eram musulman? If I was born in China, would I be an atheist? Poate dacă m-aș fi născut în China, eram un ateu. Maybe I was a Christian because I was born in America and raised by a Christian family. Oare nu cumva eu sunt creștin pentru simplu fapt că m-am născut în America și am fost crescut într-o familie de creștini? And I did not want to believe just because that's the way I was raised. I wanted to believe what was ever true. Așa că n-am vrut să cred doar pentru că așa am fost crescut, ci am vrut să cred știind că ceea ce cred este realmente adevărat. And if atheism were true, I wanted to be an atheist. Așa că dacă ateismul este autentic, atunci vreau să fiu un ateu. Why should I go to church every week and pay money in the offering plate to worship someone who isn't really there? De ce să mă duc la biserică și să pun bani la colectă în fiecare duminică unui Dumnezeu care poate nu există? So I don't have any problem with someone
just having faith and not requiring evidence, but I needed evidence. Așa că nu am nicio problemă cu persoanele care pur și simplu au credință, dar n-au nevoie de dovezi, dar eu am avut nevoie de dovezi. And so I started on a long journey of many years, looking at the evidence for Christianity, for Islam, for Buddhism, for Hinduism, atheism. Așa că am început o călătorie extrem de lungă, căutând dovezi pentru creștinism în contrast cu ateismul, budismul, mohamedanismul și așa mai departe. I got to a point where I wanted to put the evidence before some of the toughest skeptical scholars in the world. Și am ajuns la punctul în care am vrut să dezbat cu cei mai mari sceptici, oameni de academie din lume. If Christianity is true, then it should be able to withstand skeptical scrutiny. Dacă într-adevăr creștinismul este autentic, atunci creștinismul trebuie să stea în picioare atunci când este luat la purecat. So I engaged in public debates with some of the leading skeptical scholars in the world. Așa că m-am angajat în dezbateri publice cu cei mai mari sceptici la nivel mondial. You can watch a lot of these debates on my YouTube channel. Pe canalul meu de YouTube puteți urmări aceste dezbateri. The more I've debated these skeptics, the more I've become convinced that Christianity is true. Și pe măsură ce dezbăteam tot mai mult cu acești sceptici, cu atât deveneam mai consolidat în credința mea că într-adevăr creștinismul este autentic. So I'm going to give several lectures, 2 tonight and 3 tomorrow and then 1 on Sunday on some of the evidence for Christianity and why I believe. Așa că aș vrea să avem în seara asta 2 sesiuni, mâine 3 sesiuni și duminică încă o sesiune, încercând să răspundem la întrebarea de ce cred că credința creștină este autentică și de ce credem ceea ce credem. So tonight here's how we're going to start. Așa că în seara aceasta iată cum vom începe. There we go. Should I trust the Bible? Ar trebui să cred Biblia? And here's what we're going to cover. Și iată ce vom acoperi. In this lecture, we're going to look at, are we reading the right text? În sesiunea aceasta aș vrea să acoperim întrebarea, oare chiar citim textul corect? In other words, is the text of the New Testament that we are reading today essentially what was originally written? Cu alte cuvinte, textul Noului Testament pe care îl citim noi astăzi este realmente textul original care a fost scris? And is there reason to believe that the Bible reports events that are true? Și avem fundament să credem că toate înregistrările din Scriptură sunt autentice? So we start with, was the story corrupted over time? Așa că începem cu întrebarea, a fost oarecum relatarea coruptă de-a lungul timpului? Now, when we were kids, we all played a game in the US we call telephone. In some places it's called Chinese whispers. Când eram copii, cu toții, vă aduceți aminte, jucam telefonul fără fir. What do you call it here? The same. Same? The telephone, wireless phone, yeah. Wireless phone? Yeah, I mean, so we were pretty modern back There then. you go. You're ahead of us. In the US, we can't even tell the difference between male and female. So you're way ahead of Deci, us. în America nu mai facem nici distinția între bărbat și femeie, dar noi aveam telefonul fără fir încă pe vremea când telefonul avea fir. Now, so we're going to look at old manuscripts. Ne vom uita la manuscrisele antice. The New Testament was originally written in Greek. Noul Testament a fost scris în limba greacă. So I want to look first at some other ancient authors and tell you the kind of manuscript evidence we have. Aș vrea să ne uităm la alte manuscrise și să vedem care sunt dovezile pe care le avem. Herodotus wrote in the 5th century before Christ. Herodot a scris în secolul 5 înainte de Hristos. He's considered one of the better historians of antiquity. Este considerat cel mai mare istoric al antichității. Of Herodotus's histories, we have only 75 manuscripts. Din istoria lui Herodot avem doar 75 de manuscrise. And the earliest was written a little more than 500 years after Herodotus wrote. Și cea mai timpurie copie o avem la o distanță de 500 de ani de când a scris Herodot.
Then there's Thucydides. După aceea este Tucidide. Now, Thucydides wrote a history of the Peloponnesian War. Tucidide a scris istoria războiului peloponesian. Back then, in the 5th century BC, Athens was a major power. În secolul 5 înainte de Hristos, Atena era centrul și puterea mondială. And there were several other cities in what is modern-day Greece. Și sunt și alte orașe din ceea ce este astăzi Grecia de astăzi modernă. There was Sparta. Mai era Sparta. You've heard of the Spartans, right? Am văzut filmul Spartani. There was Corinth. We've heard of Corinth from the New Testament. Mai avem Corintul, știm despre Corint din Noul Testament de asemenea. So Athens decided that it wanted to unite all into a single nation, and Athens would be the leader. Atena a dorit să unească toate aceste centre mari și Atena să devină capitală. And Sparta said, no. Și Sparta a spus, nici vorbă. And so Athens attacked Corinth. Atena a atacat Corintul. And the Corinthians said, Sparta, help us. Și corintenii au spus, spartanilor, ajutați-ne. And so Sparta, never denying battle, got involved and helped the Corinthians. Spartanii care nu spuneau niciodată nu la o bătălie s-au implicat și au venit să-i ajute. The Spartan said, a fight? Count us in. Spartanii au spus, bătălie, venim. You're a good translator. I'm trying. So the whole place went into war, and the war lasted more than 25 years. Așa că toată zona a fost cuprinsă de un război care a durat 25 de ani. And finally, Athens was defeated. Și în cele din urmă, Atena a fost înfrântă. Now, you've heard that history is written by the winners, right? Dar acum, noi știm că istoria este scrisă de cuceritori. That's not always true. Dar nu-i întotdeauna adevărat. Because Thucydides fought for Athens. Pentru că Tucidide a luptat pentru Atena. And he wrote a history of that war. Și el a scris istoria acestui război. It was one of the most highly respected histories in antiquity. Și în antichitate era probabil cea mai respectată carte, manual de istorie din acea vreme. Many ancient historians tried to pattern how they wrote history after how Thucydides wrote. Mulți istorici după aceea au încercat să-și facă istoria, să-și conceapă istoria după modelul pe care Tucidide l-a folosit în scrierea istoriei. Of his history of the war, we only have 20 manuscripts. Dar din istoria războaielor scrise de Tucidide avem doar 20 de manuscrise. The oldest are 2 fragments, small pieces. Cea mai timpurie sunt de fapt 2 fragmente, 2 bucățele. And they are dated to a little more than 500 years after the originals were written. Și aceste 2 fragmente sunt datate la undeva la puțin peste 500 de ani din momentul scrierii. The very first substantial manuscript was written more than 1300 years later. Și manuscrisul cel mai substanțial îl avem undeva la 1300 de ani distanță. Sallust, 1st century before Christ. Sallust, secolul I înainte de Hristos. He was one of the best Roman historians. Este unul dintre cei mai buni istorici romani. He knew Julius Caesar. L-a cunoscut pe Iulius Cezar. Sallust was a Roman senator. Sallust era un senator roman. Of his writings, we only have a little more than 550 manuscripts. Avem undeva spre 550 de manuscrise, un pic peste 550 de manuscrise de ale lui. Most of them are very small, only portions of what he wrote. Majoritatea sunt fragmente mici, doar frânturi din ceea ce a scris. The 2 earliest were written about 200 years after Sallust wrote. Cele mai timpurii le avem undeva la vreo 200 de ani de când Sallust a scris. Most of the other manuscripts were written between 800 and 1000 years after Sallust wrote. Celelalte manuscrise, celelalte copii le avem undeva la vreo 800 spre 1000 de ani de când Sallust a scris. Tacitus is regarded by many to be the finest Roman historian. Tacitus este considerat cel mai fin scriitor roman. He wrote in the early 2nd century, less than 1 century after Jesus lived.
a scris undeva în prima parte a secolului al II-lea, undeva la vreo 100 și ceva de ani de când avem scrierile despre Domnul Isus. We only have two primary manuscripts of what Tacitus wrote. Avem doar două manuscrise principale de la Tacitus. Now I say primary because all the other manuscripts we have are copies from those two manuscripts. Spun manuscrise primare pentru că toate celelalte manuscrise sunt de fapt copii ale acestor manuscrise. So it really only goes back to two manuscripts. Dar ne întoarcem la cel mult două manuscrise. One of which was written 630 years later and the other 830 years later. Unul a fost scris la 630 de ani după și celălalt la 830 de ani după. That's all we have of Tacitus. Este tot ceea ce avem de la Tacitus. The closest competitor to the New Testament are the Homeric epics. Cel mai apropiat competitor al scrierilor biblice sunt scrierile lui Homer. The Iliad and the Odyssey, Iliada și Odiseea. written maybe 800 years before Jesus. Undeva la vreo 800 de ani înainte de Hristos a fost scrise. Of those, that was the most popular writing during the time of Jesus. În vremea Domnului Isus era scrierea cea mai populară. We have nearly 2,000 manuscripts of the Homeric epics. Avem aproximativ 2000 de manuscrise ale acestor scrieri. And the oldest was written about 350 years after the original. Și cel mai timpuriu e undeva la vreo 350 de ani de la primul manuscris. Now let's look at what we have for the New Testament. Acum haideți să ne uităm la Noul Testament. Ce avem cu privire la Noul Testament? This is a photograph of the oldest manuscript. Aceasta este o poză a celui mai vechi manuscris pe care îl avem. Papyrus number 52. Papirusul numărul 52. It's about the size of a credit card. E cam de dimensiunea unui card de credit. It is just a little portion from John's Gospel. Un mic fragment din Evanghelia după Ioan. It's dated somewhere between the years 100 and 150. Este datat undeva între anii 100 și 150 după Hristos. John's Gospel is believed to have been written between the years 90 and 95. Considerându-se totodată că avem Evanghelia după Ioan scrisă undeva între anii 90 și 95. That means that this manuscript was copied from the Gospel of John somewhere between 5 and 60 years after John was written. Ceea ce înseamnă că datarea acestui fragment este undeva între 5 și 65 de ani de când Evanghelia a fost scrisă. We also have about 5,500 Greek manuscripts of the New Testament. De asemenea, avem undeva la peste 5500 de manuscrise grecești cu privire la Noul Testament. Remember, with Tacitus, we only have two manuscripts, and they're between 630 and 830 years later. Aduceți-vă aminte că cu privire la Tacitus avem doar două manuscrise la 630 de ani, respectiv 830 de ani distanță. With the New Testament, we have about 15 manuscripts dated within 150 years of the originals. Cu privire la Noul Testament avem aproximativ 1500 de manuscrise scrise într-o perioadă de timp până spre 150 de ani de la timpul scrierii. We have about 600 manuscripts within the first 1,000 years. Avem aproximativ spre 600 de manuscrise până în perioada de timp de 1000 de ani. We have two substantial manuscripts that are both dated to the 4th century. Avem două manuscrise substanțiale care sunt ambele datate în secolul 4. That's of the entire New Testament, and it's only within 200 to 300 years of the originals. Asta înseamnă întreg Noul Testament la o perioadă de 2 până spre 300 de ani din momentul scrierii. The average size of a manuscript of the New Testament is 459 pages. Dimensiunea medie a manuscriselor Noului Testament e undeva la 450 de pagini. We also have more than 25,000 manuscripts of the New Testament in other languages. De asemenea, avem peste 25.000 de manuscrise în alte limbi. Latin, Coptic, Syriac, Latină, coptă, siriacă. Romanian, not Romanian. We're the Romanians, the Romans. The Romans. Okay, so we've had a lot of manuscripts. Avem
foarte multe manuscrise. And with that comes a lot of differences and errors in those manuscripts. Și implicit, la pachet, vin multe erori atunci când comparăm manuscrisele. If we only had a single manuscript, there would be no variations. Dacă am fi avut doar un singur manuscris, nu am fi avut variante textuale. But with tens of thousands of manuscripts, you're going to have many differences. Dar cu mii și cu zeci de mii de manuscrise, implicit avem și variante textuale. They did not have copying machines back then. You had to do it by hand. Nu aveau fotocopiatoare în vremea respectivă, totul trebuia făcut de mână. And copyists would make mistakes, Și copiștii, în momentul în care copiau, făceau greșeli. especially when they wrote before having coffee in the morning. Mai ales când scriau înainte de a avea cafeaua dimineața. So scholars, they compare these manuscripts and they're able to tell where most of the errors are. Erudiții listează aceste variante și încearcă să vadă unde apar aceste diferențe. They are more certain about some than others. Așa că cu privire la anumite variante suntem mai siguri, în altele mai puțin. The United Bible Societies puts out the Greek New Testament that is used by translators today. Biblia Societății Biblice Unite are o variantă de text care este folosită de traducători astăzi. And they list the major differences in the manuscripts. Și această publicație listează diversele variante textuale în manuscrisele pe care le avem. And they give them a grade. Și după aceea dau o notă acestor variante. So it could be A, meaning virtually certain. We're virtually certain that this is what it meant. Așa că poate fi clasificarea A, unde avem cu siguranță, avem o siguranță mare că lucrul ăsta a fost scris. Or it would give a B grade if there's some doubt. Sau clasificarea B dacă avem anumite îndoieli. A C grade if there's considerable doubt. O categorie C dacă avem mai multe îndoieli. And a grade of D if there's a lot of doubt. Și categoria D dacă avem foarte multe îndoieli cu privire la textul original, dacă ăsta e textul original. Now for the most part, there's no doubt of more than 90% of the text of the New Testament. No doubt at all. Aș vrea să spun că peste 90% din textul Noului Testament este în categoria A, adică nu avem îndoială cu privire la este oare textul Noului Testament. Probably 97 to 98% there's no doubt. Undeva spre 97-98% nu avem îndoială. So I had heard that there was doubt for about 2%, but I didn't know where they got those numbers from. Așa că aflăm că avem anumite îndoieli cu privire la 2% din textul Noului Testament, dar nu știam care e acel 2%. So many years ago, as my family was getting ready for church on Sunday, I'd get ready first. I'm a man, it doesn't take me long. But my wife, it's taking her longer. Așa că cu mulți ani în urmă ne pregăteam să mergem la biserică. Eu sunt bărbat, deci timpul de pregătire este mult mai scurt decât al soției mele. Eram gata primul. So while I was waiting, I went to the Greek New Testament to count those words that were in doubt. Așa că în timp ce așteptam să plecăm, m-am îndreptat înspre Noul Testament să văd care sunt pasajele unde avem îndoieli. I started with Paul's letter, Colossians. Și am început cu epistola lui Pavel către Coloseni. I found there's one word that is, virtually certain. Am găsit un cuvânt care este cu siguranță, sigur. 7 where there is some doubt. 7 cuvinte avem anumită îndoială. 22 considerable doubt. 22 de cuvinte cu o îndoială crescută. And 12 of which there's a lot of doubt. Și 12 cuvinte unde avem foarte multe îndoieli cu privire la acele cuvinte. So I counted all the words in Colossians and all the words that had some doubt to them. Așa că am listat numărul versetelor și numărul cuvintelor din Coloseni și am încercat să văd care este procentajul lor. Only 42 words or 2.7% had any kind of doubt at all. Deci ajungem la 42 de cuvinte, ceea ce înseamnă 2,7% cuvinte față de care avem anumite îndoieli.
So 97.3% had no doubt at all. Deci 97,3% sunt cuvinte sigure. Let me show you what one of those looks like. Aș vrea să vă dau care sunt aceste cuvinte. Here's one that has a D grade. Iată un exemplu care este în categoria D. Colossians chapter 1 verse 3. Coloseni 1:3. It can be translated, we thank God, Father of our Lord Jesus Christ, or we thank God, the Father of our Lord Jesus Christ, or we thank the God and Father of our Lord Jesus Christ. Un verset care poate fi tradus mulțumim lui Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, sau mulțumim lui Dumnezeu, Tată al Domnului nostru Iisus Hristos, sau mulțumim Dumnezeului, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos. Scholars look at the manuscripts and they say, we don't know which one was the original one. It could have been any of these. Erudiții stau și se uită la acele articole care apar și spun, avem îndoieli, pur și simplu nu știm care articole au fost parte din manuscrisul original. But it doesn't matter because the meaning is the same in every case. Dar nu e așa, în ultima instanță, lucrurile acestea nu contează pentru că semnificația acestui verset este aceeași în fiecare instanță. Let's look at another example. Hai să dăm un alt exemplu. 1 John 1:4. 1 Ioan 1:4. Some manuscripts read, we are writing these things in order that our joy may be full. Vă scriem aceste lucruri pentru ca bucuria noastră să fie deplină. Other manuscripts say, we are writing these things so that your joy may be full. Alte manuscrise scriu, vă scriem aceste lucruri pentru ca bucuria voastră să fie deplină. Now we can see how a mistake could be made. Și vedem de ce apare o astfel de greșeală. Here are the two Greek words right here. Iată cele două cuvinte grecești aici. And it's just a difference in the first letter, hemon or humon. Și avem doar o mică diferență între prima literă, este hemon sau humon. If there was just a little smudge in the manuscript, Așa că dacă avem doar o mică zgârietură în suportul de text al manuscrisului, or a little fading of the ink, it would have been very difficult to determine which one. sau pur și simplu dacă cerneala se șterge acolo sau nu scrie, e foarte dificil să știi dacă este noi sau voi. But either way, it doesn't change the overall meaning of what the text says. Dar în esență, mesajul acelui verset nu se schimbă. So I looked at Colossians, and then another Sunday I had some more time, and so I looked at Galatians. M-am uitat la Coloseni și într-o altă duminică am avut mult timp, așa că m-am uitat la Galateni. 2,220 words in Galatians. 2200 de cuvinte în Galateni. That's Greek words. Cuvinte grecești. Only 45 have some question whatsoever. Doar 45 de cuvinte au o oarecare îndoială. Only 2%. Ceea ce înseamnă un 25%. And then I 2%. looked at Ephesians, 2,422 words. M-am uitat la Efeseni, 2422 de cuvinte. Only 2.4% had any question. 2,4%. And then Philippians, only 1.9% was in question. În Filipeni doar 1,9% cuvinte au o oarecare îndoială. And it really doesn't change the meaning or doctrine. Și în esență nu se schimbă nici un verset, semnificația sau doctrina vreunui verset. So we can see that number 98% is pretty close to what it would be. Așa că vedem că acest procent de 98% este foarte aproape și sigur față de textul original. So now when we look for conclusions, we're saying, is it something with a D grade? Așa că dacă ne uităm în concluzie, ne întrebăm, avem ceva din categoria D? And does it change the meaning of the verse? Sunt texte care schimbă radical semnificația versetului? And when we examine all of those, we come down to a percentage. Și când sumarizăm toate aceste lucruri, ajungem la un procent. Of 1/4 of 1%. Un sfert dintr-un procent. That means that 97.750
we're pretty sure that this is what the original said. Avem 97, 99.75%. deci avem un 99,75% acuratețe că este textul original. That's really good. Asta e foarte bine. Even Bart Ehrman, who is an atheist New Testament scholar, says that there is no other ancient book that is attested as well as the New Testament. Până și Bart Ehrman, care este probabil cel mai feroce ateu cu privire la Noul Testament, recunoaște că nu există nicio altă scriere care să aibă o asemenea acuratețe a textului biblic. So when we are reading our New Testaments, we can be very confident that our New Testaments are what was originally written. Așa că în momentul în care citim Noul Testament, putem să fim extrem de siguri că avem exact Noul Testament original care a fost scris. But now the question Dar acum întrebarea este, is it true? e și adevărat? It could be fiction and it could be what was originally written, but if it's fiction, it's not true. Pentru că la fel de bine putem să avem un text de ficțiune copiat foarte bine, dar asta nu-l face și adevărat. So we can be confident that what we are reading is what was originally written, but is it true? Așa că noi putem să avem certitudine că ceea ce citim este ceea ce a fost scris, dar este oare și adevărat? Now, I cannot prove as a historian that everything Tacitus wrote is true. Ca și istoric, nu pot să dovedesc că ceea ce a scris Tacitus este adevărat. I cannot prove that everything Sallust and Thucydides wrote is true. De asemenea, nu pot să demonstrez că ceea ce a scris Sallust sau Tucidide sunt lucruri autentice. That's just how history works. Așa funcționează istoria. But we look to see, can we verify a lot of what this author said? Dar ne uităm și ne întrebăm, putem să verificăm ceea ce au scris autorii acestor texte? One of the ways we do this is through archaeology. Unul din modurile în care facem aceste verificări este prin arheologie. So this is a picture I took in Ephesus. Aceasta este o poză pe care am făcut-o în Efes. In Acts 19, Paul is in Ephesus and there is a riot. În Fapte 19, Pavel este în Efes și este acolo o răzmeliță. And talks about the town clerk going into this amphitheater and quieting the crowd. Și ni se spune că conducătorul orașului s-a dus și a potolit mulțimea. Now, how could one man quiet? They estimate 25,000 people could sit in there. How could one man silent? How could all of them hear them? Așa că ne întrebăm, avem un auditoriu de vreo 25.000 de oameni, atâția oameni în cap. Cum poate un singur om să liniștească o întreagă mulțime de 25.000 de oameni? I was in Ephesus. I took this picture in the year 2000. În anul 2000 am făcut această poză când eram în Efes. One of my colleagues went about halfway up and sat down. Unul din colegii mei s-a dus la jumătatea distanței, s-a așezat. And I got in the middle and I raised my hand and I started to read from the book of Acts, but read just in a normal tone like I'm talking to you. Și eu stăteam la mijloc, am deschis Cartea Faptele Apostolilor și am citit pe un ton obișnuit, cum v-aș vorbi vouă. No microphone, Fără niciun microfon, but she could hear me very clearly, dar ea m-a putut auzi extrem de clar. which showed that the book of Acts in that report was plausible. Ceea ce ne face să înțelegem că ceea ce spune Cartea Faptele Apostolilor este plauzibil. In around 1967, they found the skeletal remains of a crucified victim named Yehohanan. În anul 1960 s-a găsit un schelet al unei persoane numită Yehohanan. They have since found the skeletal remains of several crucified victims. De atunci s-au mai găsit și alte schelete ale altor oameni care au fost crucificați, But this was the very first. dar acesta a fost primul schelet. Before then, there were questions whether people were actually nailed to crosses. Până atunci erau întrebări, oare chiar într-adevăr oamenii au fost răstigniți pe cruci?
So some would doubt the gospel, saying that Jesus was nailed because they said we didn't have any kind of evidence that people were nailed to crosses. Așa că oamenii se îndoiau și spuneau, nu suntem siguri că oamenii realmente erau puși pe cruce, pentru că nu avem dovezi istorice cum că oamenii erau puși pe cruce. And then archaeologists found Yehohanan. Dar vin arheologii și îl găsesc acest schelet al lui Yehohanan. When they nailed his foot to the cross, the nail went in and hit a knot in the wood and bent. În momentul în care l-au răstignit pe acest om, pironul a trecut prin călcâi, a intrat în lemn și datorită unui nod, pironul s-a îndoit. So when they were removing him from the cross, they couldn't get the nail out, and so they just left it in the ankle. Așa că în momentul în care l-au dat jos de pe cruce, n-au putut să scoată pironul, așa că au lăsat totul acolo. So they knew here was the skeletal remains of a crucified victim in Jerusalem. Așa că iată, avem rămășițele unui schelet care a fost o persoană care a fost răstignită pe cruce. And it happened probably only within 10 years of when Jesus was crucified. Și datarea acestui schelet este undeva la aproximativ la vreo 10 ani din momentul în care Domnul Iisus a fost răstignit. In 1961 they found a stone in Caesarea. În 1961 s-a găsit o piatră în Cezarea. It mentioned that Pontius Pilate was the prefect of Judea, care menționa faptul că Pilat din Pont era prefect al Iudeii. And dedicated this temple in honor of Tiberius. Și acel templu unde s-a găsit această placă era dedicat în onoarea lui Tiberiu. And the Gospels and the reports that Pontius Pilate was prefect of Judea during the reign of Tiberius. Relatarea Evangheliilor este că Pilat era guvernator în Pont în vremea domniei lui Tiberiu Cezar. They also, in 1992, they found a bone box that had contained the skeletal remains of Caiaphas, the high priest who had Jesus crucified. În 1992 s-a găsit o cutie, un osuar cu oasele lui Caiafa, marele preot. Let's see, you probably haven't heard of the Smithsonian Institute, right? You have? No. Okay, so years ago, în urmă cu ani în urmă, people were asking the Smithsonian Institution in America about archaeology and the Bible. Oamenii au fondat un institut smithsonian în care au avut întrebări cu privire la arheologie și scriptură. And the Smithsonian had a very long statement. Here's just a paragraph from it. Și smithsonienii aveau o declarație, iată ce spune această declarație. Much of the Bible, in particular the historical books of the Old Testament, are as accurate historical documents as any that we have from antiquity, and are in fact more accurate than many of the Egyptian, Mesopotamian, or Greek histories. These biblical records can be and are used, as are other ancient documents, in archaeological work. Cea mai mare parte a Scripturii, în special cărțile istorice ale Vechiului Testament, I'm just playing with you. sunt corecte din punct de vedere al documentelor, ca și documente istorice, ca și orice alt text pe care îl avem din Antichitate. Și, de fapt, sunt de mai mare acuratețe decât multe din scrierile egiptene, mesopotamiene sau grecești. Aceste înregistrări biblice pot fi și sunt folosite ca și alte documente antice în lucrul arheologic. Well, in America, we have many Mormons, and they were telling people when they went to their house that Smithsonian archaeologists had confirmed the Book of Mormon to be true. În America avem mulți mormoni și ei au mers din casă în casă și au spus că Institutul Smithsonian a confirmat faptul că această carte a lui Mormon este autentică. So some people asked the Smithsonian what they thought about the Book of Mormon. Așa că oamenii i-au întrebat pe smithsonieni ce cred ei despre cartea lui Mormon. The Book of Mormon is about, it says the Jews left Jerusalem
and they came to North America and settled there. Cartea lui Mormon ne spune că evreii au plecat din Ierusalim și s-au stabilit în America și acolo au rămas. In 600 BC. În 600 înainte de Hristos. So the Smithsonian said, Așa că smithsonienii au spus, the Smithsonian Institution has never used the Book of Mormon in any way as a scientific guide. Smithsonian archaeologists see no direct connection between the archaeology of the New World, North America, and the subject matter of the book. Institutul Smithsonian nu a folosit niciodată cartea lui Mormon sub nicio formă ca și un ghid științific. Arheologii smithsonieni nu văd nicio corelare directă între arheologia lumii noi și subiectul acestei cărți. Something recently I learned about the Buddhist scriptures. Am aflat ceva recent despre scriptura budiștilor. Historians are not sure when the Buddha lived. Oamenii de istorie nu sunt siguri când a trăit Buddha. But most think he died in the 4th century BC. Dar majoritatea sunt de părere că a murit undeva în secolul 4 înainte de Hristos. The Buddhist historians say that the stories about Buddha and the Buddhist scriptures were only given orally for the first 400 years. Istoricii budiști spun că învățăturile budiste au fost transmise oral timp de 400 de ani. In other words, the very first time anybody wrote down anything about the Buddha was 400 years after he died. Ceea ce înseamnă că orice text din budism, din scriptura budistă, are loc la 400 de ani de la moartea lui Buddha. How much of that can we trust? Oare cât mai putem avea încredere într-un text scris la o diferență de 400 de ani? Now, ancient historians, a few of them mention Jesus. Istoricii antici, câțiva dintre ei îl menționează pe Hristos. One is Tacitus, Tacitus este unul dintre ei, the Roman historian. scriitorul, istoricul roman. Now, you've heard of Nero, that wicked Roman emperor. Am auzit despre Nero, acel împărat roman rău. So at one point, Nero wanted to build a new palace for himself. La un moment dat, Nero a vrut să-și construiască un palat nou pentru el. And the Roman Senate said, no, it would cost too much and we're already taxing the people too much. Și Senatul Roman a spus, nu, prea multe taxe ar costa prea mult și așa oamenii sunt împovărați de taxe. Nero was very angry. Nero a fost foarte supărat. And all of a sudden, for some unknown reason, his palace caught fire and burned. Și dintr-o dată, fără niciun argument, palatul lui a luat foc. And people were blaming Nero for starting the fire. Așa că oamenii l-au acuzat pe Nero cum că el a pornit focul. In fact, there was a story circulating saying that someone had saw Nero playing music and singing as he watched the city of Rome burn. De fapt, circula și o relatare cum că în timp ce Roma și palatul ardea, Nero cânta la liră. Nero started to fear for his life. Nero a început să se teamă pentru viața lui. And it's here, after telling this much of the story, that Tacitus, I pick up where Tacitus leaves off. Și aici este locul unde Tacitus preia relatarea. Consequently, to get rid of the report that he had burned the city, În consecință, ca să dea la o parte zvonul cum că el a dat foc orașului, Nero fastened the guilt and inflicted the most exquisite tortures on a class hated for their abominations, called Christians by the populace. Christus, from whom the name had its origin, suffered the extreme penalty during the reign of Tiberius at the hands of one of our procurators, Pontius Pilate. And a most mischievous superstition, thus checked for the moment, again broke out not only in Judea, the first source of the evil, but even in Rome. în cele din urmă, pentru a da la o parte zvonurile că Nero este vinovat pentru că a dat foc palatului,
Și pentru că era urât pentru nelegiuirea pe care a făcut-o, a dat vina pe populația creștină. Hristos, de la care această populație își are originile, a suferit o pedeapsă extremă în timpul domniei lui Tiberius, sub mâna unui din procuratori, Pilat din Pont, și o foarte mare superstiție, în felul acesta a fost verificată pentru acel moment. Dintr-o dată s-a răspândit acest zvon nu doar în Iudeea, ci de asemenea sursele răului, dar de asemenea și în Roma. Now Tacitus is very important to us as historians. Tacitus este extrem de important pentru noi ca și om de istorie. He calls Christians a mischievous superstition. El îl numește pe Hristos o superstiție rea. And he calls Christianity evil, De asemenea, îi numește pe creștini oameni răi, which means he was hostile toward the Christians. ceea ce ne face să înțelegem că era ostil creștinilor. He wasn't biased toward the Christians, he was biased against them. Nu era fundamentat și nu avea o aplecare înspre a aprecia creștinii, ci era aplecat să-i critique, era împotriva lor. And here he writes in agreement with the Gospels. Dar iată ce scrie el este în concordanță cu Sfânta Scriptură. That Jesus was executed by Pontius Pilate while Tiberius was emperor. Că Iisus Hristos a fost răstignit de Pilat din Pont în timp ce Tiberiu era împărat. And then he says something very interesting. Și după aceea el spune un lucru care este foarte interesant. He doesn't mention the resurrection of Jesus, but what he mentions is consistent with it. El nu menționează învierea lui Iisus, dar ce menționează el este consistent cu învierea lui Hristos. He says that after Jesus was executed, Christianity was checked for the moment. El spune că în momentul în care Toward the end, thus checked for the moment. Christianity was în checked timp for the ce moment. creștinismii au fost acuzați de această superstiție, au fost verificați, au fost reduși la tăcere pentru moment. And the book of Acts and even the Gospels tell us that when Jesus was executed, they went into hiding. Cartea Faptelor Apostolilor și de asemenea Scripturile, Evangheliile ne spun că în momentul în care Domnul Iisus a fost răstignit, ucenicii s-au ascuns. Then Tacitus says Christianity, the message broke out again in Judea where it started. Și Tacitus ne spune că după aceea acest mesaj al creștinilor a izbucnit în Iudeea And then spread throughout the world, even to Rome. și după aceea acest curent s-a răspândit în Iudeea până la Roma. And this is what the book of Acts reports. Și asta ne spune Cartea Faptele Apostolilor. Then there's Josephus. După aceea îl avem pe Iosif Flavius. Josephus was a Jewish historian. Iosif Flavius a fost un istoric evreu, He became a Pharisee and a priest. a fost un fariseu, un preot. He was born about 7 years after Jesus was executed. S-a născut undeva la vreo 7 ani după ce Domnul Iisus a fost răstignit. He grew up in a very pious Jewish family. A crescut într-o familie extrem de religioasă. His father was a popular priest in Jerusalem. Tatălui era un preot popular în Ierusalim. Josephus hated the Romans. Iosif ura romanii. He fought against the Romans. S-a luptat împotriva He was romanilor. defeated by the Romans. A fost înfrânt de către He romani. then joined the Romans. După aceea s-a alăturat romanilor And he became court historian for the Emperor Vespasian. și după aceea a devenit istoricul de curte al împăratului Vespasian. Later, Josephus would write a history of the Jewish race. După aceea, Iosif Flavius a scris o istorie a neamului iudeilor. There are 2 occasions when Josephus mentions Jesus. Sunt două ocazii în care Iosif Flavius îl menționează pe Iisus. Now, one of the texts, he mentions Jesus being the brother of James and that Jesus was called Messiah. Într-un text ne se spune că Iisus era fratele lui Iacov și era numit Mesia. That passage is not disputed. Acel pasaj nu este discutat. Then there is a second passage where he mentions the crucifixion of Jesus. Dar avem un al doilea pasaj în care Iosif Flavius menționează răstignirea Domnului Iisus. That passage is disputed. Și
acel pasaj evident este pus sub discuție. Because it seems that a Christian in the second or third century added to it. Pentru că pare ca și cum creștinii din secolul al II-lea și al III-lea au adăugat câteva elemente învierii. So scholars try to figure out what the Christian added to it, subtract that, and find what Josephus actually said. Așa că oamenii de istorie încearcă să răspundă care sunt lucrurile pe care probabil au fost adăugate în scrierea lui Iosif Flavius ulterioare și care este textul pe care Iosif Flavius l-a scris în realitate. And what I have here is the text that most scholars think that Josephus wrote. Acesta este textul care majoritatea erudiților îl consideră ca fiind textul pe care Iosif Flavius l-a scris. So this is after taking out those parts that a Christian added. Deci acest text este după ce dăm la o parte toate inserările ulterioare care se presupune că au fost introduse de către creștini după aceea. Josephus says, "Now there was about this time Jesus, a wise man, for he was a doer of wonderful works, a teacher of such men as received the truth with pleasure. He drew over to him both many of the Jews and many of the Gentiles. And when Pilate, at the suggestion, at the principal men amongst us, which meaning Jews, Jewish leaders, had condemned him to the cross, those that loved him at the first did not forsake him. And the tribe of Christians, so named from him, are not extinct at this day." Iosif spune următorul lucru. Era un om, la un moment dat, numit Isus, un om înțelept, care era făcător de minuni. Era un învățător și am primit adevărul cu plăcere de la el. El a atras mulți evrei și mulți dintre neamuri. Și când Pilat, la sugestia conducătorilor dintre noi, l-a condamnat la cruce, cei care l-au iubit, la început nu l-au părăsit și gruparea creștină, care a fost numită după el, nu s-a stins până în ziua de astăzi. So we find several ancient historians mention Jesus' execution by Pontius Pilate. Așadar avem mai mulți istorici antici care menționează răstignirea lui Iisus Hristos de către Pilat din Pont. Let's look at a couple of facts in the book of Acts. Haideți să ne uităm la câteva fapte în cartea Faptele Apostolilor. Now, in Acts chapter 18, it's written, "After these things, Paul left Athens and came to Corinth, and he found a certain Jew named Aquila, a native of Pontus, having recently come from Italy with his wife Priscilla, because Claudius had commanded all the Jews to leave Rome." În Fapte 18:2 ni se spune, după aceste lucruri, Pavel a plecat din Atena și a venit la Corint și l-a găsit pe un anumit evreu numit Aquila, care este din Pont, venind recent din Italia împreună cu soția sa Priscila, deoarece Claudiu a dat porunca ca toți evreii să părăsească Roma. Most scholars think that Luke wrote this somewhere between the year 62 and 75. Mulți istorici consideră că Luca a scris această carte între anii 62 și 75. Now there's another Roman historian named Suetonius. Mai avem un istoric roman numit Suetonius. He wrote a lot like modern biographers do. El a scris foarte mult după stilul în care biografii moderni scriu astăzi. In his biography of the Emperor Claudius, În biografia împăratului Claudiu, here's what he says. iată ce a spus. "Since the Jews constantly made disturbances at the instigation of Chrestus, Claudius expelled them from Rome." Deoarece evreii în mod constant au creat probleme din cauza instigării lui Crestus, Claudiu i-a expulzat din Roma. Now, if Suetonius, the Roman historian, had not mentioned this, many people would say the book of Acts was wrong. Dacă Suetonius nu ar fi menționat acest lucru, mulți ar fi spus Cartea Faptele Apostolilor greșește. For the Roman emperor to expel all the Jews out of Rome, that is a big event. Ca un împărat roman să dea afară toți evreii din Roma, acel eveniment este un eveniment extrem de important. The Jewish historian Josephus was alive at the time, writing about the time, and he doesn't mention it.
Îl avem pe Iosif Flavius, istoric, care era în viață în acea vreme, dar nu menționează un astfel de eveniment. Skeptics would, if Suetonius had not mentioned it, skeptics would say, if that really happened, Josephus would have mentioned it. Scepticii spun, dacă nu ar fi menționat Suetonius acest lucru, ar fi spus, nu a existat un astfel de eveniment, pentru că nici Iosif Flavius nu a scris despre un astfel de eveniment. So Luke must have invented the story. Așa că cu siguranță Luca a inventat un astfel de eveniment. But here we have Suetonius who writes about a half a century later and he mentions it. Dar iată-l aici pe Suetonius, care scrie undeva la vreo jumătate de secol după și menționează acest eveniment, Which confirmed the story in Acts. care confirmă relatarea cărții Faptele Apostolilor din Fapte 18. Now in Acts 19 I mentioned about that time with the amphitheater, the riot that went on. Am menționat din Fapte 18 acel moment care este la amfiteatru din Efes. Luke says the man that got up and sought to quiet the crowd, he called a grammateus. Luca spune că cel care a venit și a anunțat și a potolit mulțimea era un om numit Gramateus. Grammateus is the same word that's used in the New Testament for scribes. Gramateus este același cuvânt folosit în Noul Testament pentru scrib. A scribe, a Jewish scribe, was an expert in the Jewish law. Un scrib, cu preponderență un scrib evreu, era un expert în legea Vechiului Testament. But the town clerk in Ephesus was a Gentile. Dar conducătorul din Efes era unul dintre neamuri. He didn't care about the Jewish law. Lui nu-i păsa de legea romană, de legea iudaică. We don't have anywhere else in the ancient literature where a town clerk is referred to as a grammateus. Așa că nu avem nici unde în întreaga literatură antică unde un oficial al orașului este numit ca și Gramateus. So we could think that Luke was mistaken. Așa că ne întrebăm, oare nu cumva Luca greșește? But then archaeologists found something in Ephesus. Dar arheologii au găsit ceva în Efes. An inscription that referred to the town clerk as a grammateus. O inscripție care se referă la conducătorul orașului ca și la un Gramateus. Once again, the book of Acts was confirmed even in its small details. Încă o dată, cartea Faptele Apostolilor este confirmată până la cele mai mici detalii. Now here's my favorite in Acts. Iată pasajul meu favorit din Fapte. In English, we call a girl who acts very masculine a tomboy. În engleză numim un bărbat care, o fată care acționează masculin, tomboy. So we have what I call a tomboy title in Acts. Așa că avem un astfel de titlu tomboy în Fapte. And it has to do with the Greek goddess Artemis. Și are de face cu zeița grecească Artemis, The goddess of love. zeița dragostei. Now, in the book of, well, even throughout Greek literature, În literatura grecească, I don't know how Romanian is. You can help me with this, perhaps. We don't have it in English, but like you have some words will be masculine, some neuter, some feminine, Yes. and they have an article before it. yes, Like, do you know Greek? yes, Okay, so like theos for God, it has an article before it. yes. Do you have that in Romanian? Hotheos, yes. Okay, so good. So God in Greek is hotheos. Dumnezeu în greacă este hotheos. So God is a masculine word, Dumnezeu este un cuvânt masculin and so you have a definite article, and that has to be masculine to match the noun. și avem un articol care de asemenea este masculin, care să fie în concordanță cu substantivul. The Greek word for goddess is heithia. Termenul grecesc pentru zeiță este hethea. So thea is a feminine noun, Thea este un substantiv feminin, and so it has to have a feminine article with deci it. trebuie să aibă un articol feminin. Well, when Luke in the book of Acts mentions the Greek goddess Artemis, he mixes them. Când Luca
vorbește despre Artemis, amestecă articolele. This would be bad Greek. E o nota 4 la gramatică, nu e o gramatică bună. Well, Luke made this horrible mistake. Și ar putea cineva să spună, a greșit gramatical la nivel de articol. And then they found an inscription from ancient Ephesus. Dar au găsit o inscripție din vechiul Efes, And it mentioned Artemis Theos. care o menționează pe Artemis cu denumirea Theos. Luke got it right, even in such a minor detail. Așa că Luca, iată, până în cele mai mici detalii de articol e corect. And then there is historical Jesus research. Mergem și spre cercetarea cu privire la istoricitatea Domnului Isus. What can we actually prove about Jesus apart from faith? Ce putem dovedi despre Domnul Isus dincolo de aspectele credinței? And here historians have several tools. Și istoricii au câteva unelte. We look for multiple independent sources, Ne uităm la surse independente, multiple, eyewitness sources, martori oculari, early sources, surse timpurii, unsympathetic sources, surse care sunt ostile and an embarrassing testimony. și mărturii jenante. Embarrassing, I can say it. Well, I'll just give you an example. Vă dau un exemplu cu privire la mărturii jenante. So in Mark chapter 13, verse 32, it says, Jesus is talking and his disciples have asked, when are you going to return? În Marcu 13 cu 32 e acea discuție în care ucenicii întreabă pe Domnul Isus, când te vei întoarce? And Jesus answers, concerning that day or hour, no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Și Domnul Iisus răspunde, cu privire la acea zi, la acea oră, nu știe nimeni, nici măcar îngerii din cer, nici Fiul, ci numai Tatăl. Jesus is using rhetoric here. Domnul Iisus folosește retorica aici. For example, if I said, I wouldn't do that for 5,000 lei. Dacă spun, n-aș face lucrul ăsta pentru 5.000 de lei, I wouldn't do it for 50,000 lei. n-aș face lucrul ăsta nici pentru 50.000 de lei, I wouldn't do it for 5 million lei. n-aș face lucrul ăsta nici pentru 5 milioane de lei. I have this building emphasis. Am acest accent care este într-un crescendo. Jesus says, no human knows the time of his coming. Domnul Iisus spune, niciun om nu știe ora venirii lui, No prophets, no priests. nu profeți, nu preoți, Not even the angels in heaven know. nici măcar îngerii din cerul nu știu. Nor does the Son, me. Nici măcar Fiul, eu, Only the Father. numai Tatăl. So in this, Jesus places himself above prophets and priests and even angels. În felul acesta, Domnul Iisus se plasează pe sine peste profeți, peste preoți, chiar peste îngeri. Now think about the context in which Jesus is saying this. Acum, haideți să ne gândim la contextul în care Domnul Iisus spune aceste lucruri. He's saying this to pious Jewish leaders. Spune aceste lucruri liderilor pioși evrei. He's saying, I'm greater than all of the prophets. Cu alte cuvinte le spune, eu sunt mai mare decât toți profeții. I'm greater than even all the angels in heaven who are greater than the prophets. Sunt mai mare decât toți îngerii din cerul care sunt mai mari decât toți profeții. The only thing one greater than me is the Father. Singurul mai mare decât mine este Tatăl. He's claiming to be God's uniquely divine Son. El spune că El este Fiul unic al lui Dumnezeu Tatăl. Now how do we know, why should a historian think that Jesus actually said this? Dar ne întrebăm, oare de ce un istoric ar considera faptul că Domnul Iisus a spus acest lucru? Why not think Mark just invented it? De ce să nu ne gândim, poate Marc pur și simplu a inventat aceste lucruri? This is where embarrassment comes in. Aici apare elementul de stânjenială. Because Mark is presenting Jesus as being divine. Pentru că Marcu îl prezintă pe Domnul Iisus ca fiind divin. Now if Jesus is God, wouldn't he know when he's going to return? Dacă Iisus este Dumnezeu, n-ar trebui El să știe când se va întoarce? If you're going to invent a saying of Jesus, why not Jesus just say, "Oh, I know when I'm coming, but that's not for you to know."
Dacă pur și simplu ai dori să inventezi o zicere a Domnului Isus, de ce să spui, da, eu știu când voi reveni? De ce să spui în felul acesta? Instead, he's saying, I'm God's divine son, but I don't know when I'm coming back. În schimb, el spune, eu sunt fiul lui Dumnezeu, sunt fiul divin al lui Dumnezeu, dar nu știu când mă întorc. This is something that Mark would not have invented. Pur și simplu, Marcu n-ar fi inventat un astfel de lucru. Another example is in John's Gospel, chapter 7, it says, not even Jesus' brothers believed in him. Un alt exemplu este din Ioan capitolul 7, unde ni se spune nici măcar frații lui Isus n-au crezut în el. Now, why would you invent something like that? De ce ai inventa un astfel de lucru? Because someone could have said, well, if Jesus can't even convince his brothers, why should I believe him? Pentru că ne punem întrebarea, dacă Domnul Isus nu își poate convinge nici măcar frații lui, de ce l-aș crede eu? But it shows that the gospel authors are trying to be truthful. They're not trying to hide inconvenient facts. Dar vedem de aici faptul că Evanghelia și evangeliștii vor să fie autentici, nu mușamalizează lucrurile. One more example. Încă un exemplu. The empty tomb. Mormântul gol. The women are the discoverers of the empty tomb. Femeile sunt cele care descoperă mormântul gol. They're the ones that first meet Jesus, who says he rose from the dead. Ele sunt primele care se întâlnesc cu Domnul Isus, care le spune că a înviat din morți. Now, in the first century, a woman's testimony, women were looked down on. They just had no credibility. În primul secol, cu privire la mărturia unei femei, o femeie pur și simplu nu avea credit în a depune o mărturie. They had the same status amongst both Jews and Gentiles, much like women in Muslim countries have today. Și între evrei și între neamuri, statutul femeii este similar cu statutul femeii din țările musulmane astăzi. And yet, it's to the women followers of Jesus that he first appears after his resurrection. Și totuși, după înviere, Domnul Isus se descoperă mai întâi femeilor. And Jesus tells them to go tell the disciples that they have to go to Galilee to see him. Și le spune femeilor, mergeți și spuneți ucenicilor că trebuie să meargă în Galileea și acolo ne vom întâlni. And the reason they have to tell the disciples is because the disciples are hiding out of fear. Și motivul pentru care ele trebuie să spună ucenicilor este pentru că ucenicii erau ascunși de teamă. Now, if you're going to invent a story, Acum, dacă vrei să inventezi o relatare, why would you make your primary witnesses about the resurrection women? de ce le face pe femei martorul numărul 1, martorul principal al învierii? You're trying, if you're making up this story, you want people to believe that someone rose from the dead. Dacă inventezi un lucru și vrei să-i faci pe oameni să creadă că cineva a înviat din morți, And if you're going to invent this story, why not just have the male disciples discover the tomb empty and see Jesus? și dacă tot inventezi, plecând de la premiza că este o invenție, de ce să nu inventezi spunând bărbații s-au dus și l-au descoperit pe Domnul Isus înviat? Instead, they're hiding in fear, and the women are the ones that get the job done. În schimb, bărbații sunt ascunși de frică și femeile fac treaba care trebuia făcută de către bărbați. Which points to the veracity, the truthfulness of the story. Și acest lucru arată autenticitatea acestei relatări. So historians can look at the texts and they can make a number of conclusions, undisputed conclusions about Jesus. Istoricii se uită așadar la text și trag câteva concluzii care sunt dincolo de îndoială. Now, of course, a skeptical historian isn't going to believe Jesus rose from the dead or performed miracles. Cum evident că un istoric sceptic nu va crede că Domnul Iisus a înviat din morți sau că a înfăptuit minuni. But here are some things that we can establish that all historians agree on. Dar iată câteva lucruri pe care le putem stabili, cu care cad de acord toți oamenii de istorie. Jesus lived in the first century. Domnul Iisus a trăit în primul secol. He lived in Roman Palestine, which is present-day Israel. A trăit în
Palestina, sub domnia romană, care este în zona Israelului de astăzi, Jesus believed he was chosen by God to bring about God's kingdom. Domnul Iisus a crezut că El este ales de Dumnezeu pentru a aduce împărăția sa. Jesus taught in parables. Domnul Iisus a vorbit în pilde. He performed astonishing works. A săvârșit lucrări extraordinare. Josephus, even the Jewish historian Josephus says that Jesus did astonishing works. Până și Iosif Flavius, istoricul, spune că Domnul Iisus mă scuzați, a făcut lucruri deosebite. The Jewish Talmud calls Jesus a sorcerer, Talmudul evreiesc îl numește pe Domnul Iisus un magician, which means he was known as someone who did astonishing deeds. ceea ce relevă faptul că era considerat ca unul care făcea lucruri miraculoase. Historians agree that Jesus clashed with the Jewish leadership of that day. Istoricii cred că Domnul Iisus a intrat în conflict cu oamenii religioși ai acelei vremi, That he was crucified by the Roman governor Pontius Pilate, că el a fost răstignit sub comanda lui Pilat din Pont, and that after Jesus was killed, his disciples had experiences they interpreted as the risen Jesus appearing to them. și că după răstignire, ucenicii Domnului Iisus au experimentat arătări ale Domnului Iisus după înviere. So we can see that there's a lot that we can look at, from archaeology, from historical investigation. Așadar, vedem că sunt foarte multe lucruri pe care le deducem din arheologie, din investigații istorice, That can verify a lot of what is written in the New Testament. care pot verifica foarte multe lucruri din lucrurile scrise din Noul Testament. But there's much more we can discuss. Dar sunt mult mai multe alte lucruri pe care le putem discuta. So we're going to take a little break, Așa că vom lua o scurtă pauză and then we'll come back for part 2. și ne vom întoarce pentru partea a doua. And we're going to look at and say, look, even novels can report some historical details. Și ne vom uita la faptul că până și relatările ne pot spune niște relatări istorice autentice. So how do we know the Gospels are not ancient novels? Așa că de unde știm că relatările Evangheliilor nu sunt povești antice care descoperă și care ne prezintă evenimente istorice? Why not think that the overall picture of Jesus in the Gospels is correct? De ce să credem că descrierea generală a lui Iisus Hristos este corectă? So we'll come back and discuss those things. Așa că ne vom întoarce și vom discuta aceste lucruri după ce vom coborî la subsol, avem probabil ceva ceai, ceva de ale gurii, putem să stăm, să interacționăm unii cu alții. Haideți să coborâm, ne împrospătăm. Și la fără 10 putem să coborâm. De asemenea, vă puteți uita și la standul de carte pe care fratele Ovi Blaj îl are în holul bisericii. Vă încurajăm să cumpărați cărțile pe care le găsiți. Acest spațiu vrem să fie un spațiu de gândit. Haideți să coborâm și să avem un timp de interacțiune între noi. Thank you, you're a good translator. Yeah. Very good. With a longer text, it is harder. Probably we can work on if you have long.
A fost bună cafeaua. Eu și la ora asta beau. Unii beau și mai târziu, nu-i pronunț numele. Dragilor, Evanghelia după Ioan spune, la început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi plin de har și de adevăr. După ce ați băut și ați mâncat, haideți să vă invit să vă ridicați. Haideți să cântăm împreună acest cuvânt, sfânt cuvânt din veșnicii, ne conduci și ne susții. Te rog, Dor. Doar o mențiune înainte să începem. La final vom avea și un moment de întrebări, așa că nu știu dacă va funcționa linkul pentru codul QR. Dacă sunt întrebări pe care le avem în minte cu privire la lucrurile discutate sau poate altele, să îndrăznim să le gândim și la momentul de întrebări să avem și sesiunea de întrebări. I agree. Great. Okay, so let's do part 2. Mergem mai departe, sesiunea a doua. Okay, this isn't working, so that's okay. I turned it on, but it doesn't seem to, just try it. All right. So if we're asking if the Gospels are historically reliable, one of the things, the first thing we need to do is to ask, what do we mean by historically reliable? Când ne întrebăm dacă Evangheliile sunt de încredere din punct de vedere istoric, trebuie să definim termenul, ce înseamnă de încredere din punct de vedere istoric. My wife has a very good memory.
Soția mea are o memorie foarte bună. She can remember all my failures from 30 years ago. Își poate aminti toate eșecurile mele din ultimii 30 de ani. So, but sometimes she doesn't remember correctly. Dar uneori nu își aduce aminte de ele într-un mod corect. So, does that mean she's not reliable? Dar asta înseamnă că ea nu este de încredere? I would say she's still reliable even though she's not correct all the time. Ar spune că este de încredere, deși s-ar putea să nu aibă dreptate în toate cazurile. So, how much percentage do you have to be correct in order to be reliable? Așa că ne întrebăm care este procentul în care trebuie să fii corect ca să fii și definit de încredere. How much incorrectness can you be and still be reliable? Câtă incorectitudine ne putem permite și totuși să rămânem în zona de încredere? If you were 95% correct and 5% incorrect, would you still be reliable? Dacă ești corect într-un procent de 95% și incorect în proporție de 5%, mai ești în continuare de încredere? What if you were 85% correct and 15% incorrect? Would you still be reliable? Dar dacă ești 85% corect și 15% incorect, mai ești și în continuare de încredere? What if you were correct 95% of the time, but the 5% that you were wrong on was very important? Dar dacă ești corect cu privire la 95% din ceea ce spui, dar ești incorect cu privire la 5%, dar acel 5% este extrem de important. These are not easy questions to answer. Observați, astfel de întrebări nu sunt întrebări la care să putem răspunde într-un mod ușor. Also, as we get into this, I want to distinguish between what we mean by historically reliable and divinely inspired. Aș vrea să diferențiem între ce înseamnă de încredere din punct de vedere istoric și inspirat din punct de vedere divin. These are two separate questions. Sunt două întrebări diferite. The book of Psalms, Cartea Psalmilor it is divinely inspired. este inspirată divin. Is it historically reliable? Este de încredere din punct de vedere istoric? No. Nu. Why? De Because ce? it's not historical literature. Pentru că nu este literatură istorică. It's psalms, it's songs, it's poetry. Sunt psalmi, cântări, e poezie. It's not that it's unreliable, Nu că nu este un text de încredere, but we wouldn't say it is historically reliable because it's not historical literature. dar nu am spune că e fundamentată istoric corect pentru că nu este literatură istorică. So to ask whether the book of Psalms is historically reliable is to ask the wrong question. Așa că dacă ne punem întrebarea dacă Cartea Psalmilor este de încredere din punct de vedere istoric, înseamnă că punem întrebarea greșită. It's like asking whether the color blue meets government regulations. E ca și cum Does the color blue meet government regulations? e ca și cum ne-am întrebat dacă culoarea albastră împlinește criteriile guvernului. It doesn't make sense. N-are logică. It's like, what does the color 9 smell like? Sau dacă ne-am întrebat cum miroase culoarea nouă. Or what is the square root of chicken? Sau care este rădăcina pătrată a puiului. So we don't ask whether the Psalms are historically reliable. These are divinely inspired, yes. Historically reliable, no. Observați, deci nu punem întrebări de acuratețe istorică într-o literatură poetică. Now Tacitus's histories of Rome are historically reliable. Relatările lui Tacitus sunt de încredere din punct de vedere istoric, But it's not divinely inspired. da, dar nu sunt inspirate din punct de vedere divin. So something can be historically reliable, but not divinely inspired. Așadar, ceva poate să fie cu acuratețe istorică, dar să nu fie inspirat din punct de vedere divin. Something can be divinely inspired, but not historically reliable. Altceva poate să fie divin, inspirat, dar să nu fie neapărat de încredere din punct de vedere istoric. Something like the Bible could be divinely inspired and historically reliable. Biblia poate să fie inspirată divin și totodată să aibă un fundament de acuratețe istorică.
And something like American news networks can be neither divinely inspired nor reliable. Ne uităm și la tot ce înseamnă televiziunea americană, nu este nici inspirată și nici nu are acuratețe din punct de vedere istoric. To make things a little more difficult, ancient historians wrote differently than modern historians. Și ca să complicăm mai mult lucrurile, trebuie să ne amintim faptul că istoricii antici au relatat lucrurile diferit de cum relatează istoricii de astăzi. They were more interested in the overall picture of what happened, the overall sense of what happened being correct, they weren't so concerned with the small details. Ei erau preocupați mult mai mult de imagine de ansamblu a ceea ce se relata, nu atât de mult preocupați de micile detalii. It's almost like a portrait. Este ca și un portret, un tablou. Maybe a portrait of a leader painted 200 years ago. Portretul unui conducător, de exemplu, pictat în urmă cu 200 de ani. You see someone who's a general and they're standing there with a hand on a hip and one in their pocket. Și te uiți la o poză a unui general care stă cu mâna în șold și cu cealaltă mână în buzunar. And the general is wearing his military uniform. Și generalul poartă uniforma sa militară. And in the background you see a battle going on. Și în spate vezi o bătălie care are loc. Now, we really don't think that he's standing there posing and getting his portrait taken while there's cannonballs going off. Evident că nu ne imaginăm că el stă să fie fotografiat din profil în timp ce obuzele șuieră în spatele lui. But the portrait is meant to communicate truth. It's just not going to be accurate on every detail. It's accurate in a deeper sense. Dar tabloul vrea să ne comunice adevărul, dar nu cu o acuratețe în sensul acesta la nivel de detaliu. Modern historians write because they want to be accurate with every detail. Istoricii moderni vor să fie autentici în cele mai mici detalii. And then they comment on the event. Și după aceea comentează cu privire la evenimente. And then there are footnotes. Și după aceea avem și note de subsol. Ancient historians did not write that way. Istoricii antici nu scriau în felul acesta. There were no footnotes. Nu avem note de subsol. They rarely mentioned their sources. Rare ori ei menționează care sunt sursele lor. And only about 10% of the population could read. Și doar probabil undeva la vreo 10% din populație era în stare să citească. So the way people learned about the past was from stories. Așa că modul în care oamenii învățau despre trecut era să asculte povești, relatări. And there were people who were gifted storytellers. They were talented. They had a talent a skill for telling stories. Așa că avem oameni care erau realmente talentați în a relata. So historians would try to write a good story based on facts, but they still wanted it to be a good story and flow smoothly. Așa că istoricii erau preocupați să prezinte evenimentele istorice, dar totodată doreau ca ceea ce ei prezintă să aibă și cursul unei relatări antrenante. And they wanted it so that someone could read it to others. Și doreau ca ceea ce ei scriu în cele din urmă să fie citit altora. So they didn't want a lot of commentary in it, mention sources. They wanted it to be a good story. Așa că nu inserau foarte multe comentarii, ci doreau să scrie o relatare care este cursivă. Much like today when we watch a movie. Cam ca și astăzi când ne uităm la un film. So when we say something is historically reliable by ancient standards, we have to define it. Așadar, când spunem că un lucru este de încredere din punct de vedere istoric, trebuie să definim ce înseamnă de încredere din punct de vedere istoric. So, at minimum, something is historically reliable in antiquity when it gives us an accurate gist of what occurred. La nivelul minim, un lucru este de încredere din punct de vedere istoric dacă, cu privire la elementele de bază, ne oferă lucrurile exact așa cum a fost. It means that the main parts of the story, the essential parts of the story, are true. Asta înseamnă că lucrurile principale din relatare sunt adevărate. This is how ancient literature, like Tacitus and Josephus, are assessed for whether they are reliable.
Așa erau abordate scrierile istorice, Tacitus sau Suetonius, așa scriau. And this is how we're going to assess the Gospels tonight. Așadar, așa trebuie să ne apropiem și la Evanghelii și ne apropiem în seara asta, în felul acesta. And tomorrow. Și mâine, de asemenea. Okay. So I'm not asking whether the Gospels are divinely inspired. Așadar, nu răspundem la întrebarea acum dacă Evangheliile sunt inspirate din punct de vedere divin. I believe that they are, but we're going to look at this just by facts, not by faith. Cred că sunt inspirate, dar acum aș vrea să ne focalizăm pe fapte, nu pe aspectele credinței. So for me, faith is fine, and we all have to have faith, but I got to know that what I believe is true. Pentru mine credința este importantă, dar vreau să am certitudinea că ceea ce cred este și adevărat. So tonight, I want to give 4 reasons to think the Gospels are historically reliable. Așa că în seara aceasta vreau să aduc 4 argumente pentru care credem că Evangheliile sunt de încredere din punct de vedere istoric. Number 1, the Numărul author intended to write an accurate account. Autorul a intenționat să înregistreze un eveniment autentic. Why think that? De ce ne gândim la acest lucru? For one, the Gospels are written in the genre of biography. Autorul a scris într-un gen pe care noi îl numim gen biografic. And biography, its objective is to report past events accurately. Și ca și biografii, o relatare trebuie să înregistreze și să prezinte evenimente istorice care sunt autentice. Now, the majority of New Testament scholars today, even skeptical ones, will say that the Gospels are biographies of Jesus. Majoritatea istoricilor, chiar și cei sceptici, recunosc faptul că Evangheliile sunt biografii antice cu privire la Domnul Isus. Let me give you some characteristics of ancient biography. Dați-mi voie să vă dau câteva caracteristici ale biografiilor antice. In ancient biography, there is a main character. În biografiile antice avem un personaj principal. In ancient histories are reporting an era, an event, or about a government. Istoria antică relatează o perioadă, un eveniment sau o anumită conducere. Thucydides wrote about that ancient war that lasted nearly 30 years. Tucidide a scris despre acel război antic ce a durat aproape 30 de ani. It's a history. Este o istorie. The book of Acts is a history of the church the first 30 years. Cartea Faptele Apostolilor este o istorie a bisericii în primii 30 de ani de existență. But a biography focuses on a single individual. Dar o biografie se focalizează pe un singur individ. And we have that with the Gospels. Și acest lucru îl avem în cazul Evangheliilor. In ancient biographies, they are concerned to talk about the ancestry, the family of the person. În biografiile antice există o preocupare în a prezenta linia genealogică a personajului principal. The ancient biographers usually skip the childhood of the main character and then jump forward from birth to when they started their public life. Biografii antici, în general, săreau peste perioada de copilărie și de la naștere săreau până spre perioada esențială a vieții personajului principal. So maybe some of you have wondered, why don't the Gospels tell us more about Jesus' childhood? Așa că poate vă întrebați, de ce nu ne spun Evangheliile mai mult despre perioada de copilărie a Domnului Isus? It's because it's ancient biography. Pentru că este o biografie antică. They weren't concerned with the person's childhood. Nu se focalizează o biografie antică pe perioada de copilărie. In ancient biography, the main subject's character is illuminated through their words and deeds. O biografie antică ne prezintă personajul principal care este scos în evidență prin învățătură și prin fapte. In other words, the biographer is going to choose the events in the person's life and the words that they said that tell the reader what kind of a person the main character was.
Așadar, biograful selectează cuvintele și evenimentele din viața personajului principal și le prezintă într-un asemenea mod ca să se potrivească scopului scrierii acelui autor. The length of a biography was about the same. Lungimea unei biografii este cam aceeași. 10 to 25,000 words was average. În medie între 10 și 25.000 de cuvinte. And by the way, with the third one, we can see that Matthew, Mark, Luke, and John mention all these different things that Jesus did and said that tell us who he was. He was the Son of God. În Matei, Marcu și Luca, la punctul 3, toate evangheliile ne prezintă că aceste lucruri s-au întâmplat ca să ne-l prezinte pe Iisus Hristos și cine este Iisus Hristos ca Fiul al lui Dumnezeu. Now look at the average length of the Gospels. You can see how long they are, how many Greek words in each, and they fit right within the average length of a biography. Iată care este lungimea în cuvinte a evangheliilor și vedem cum ele se încadrează în dimensiunea medie a biografiilor antice. Now, over the years, some skeptical scholars have said that the Gospels are not biographies, they're ancient novels, fiction. Unii sceptici au argumentat faptul că evangheliile nu sunt relatări biografice, ci sunt novele, ficțiune antică. But that is rejected by most scholars today, and for good reasons. Dar majoritatea erudiților resping această teorie din motive extrem de bine întemeiate. Ancient novels were almost always romances. Novelile antice sunt aproape întotdeauna romantice. A romance in which two lovers had to overcome obstacles. O romanță în care cei doi iubiți trebuiau să depășească problemele vieții. That's obviously not Matthew, Mark, Luke, and John. Evident, Matei, Marcu, Luca, Ioan nu prezintă o astfel de cheie. Ancient novels almost always involved only fictitious characters. Novelele antice întotdeauna ne prezentau personaje fictive. On a rare occasion, an ancient novel would mention a historical figure. Doar în locuri foarte rare o novelă antică prezenta figuri istorice. But there are no ancient novels that mention a historical character that had lived as recently as a century of the time of writing. Dar nicio novelă antică nu ne prezintă un personaj care a trăit într-o perioadă de timp de un secol de la data scrierii. The Gospels were written as biographies, historical biographies, not novels. Evangheliile au fost scrise ca și biografii antice, nu novele. We also see historical intent in the Gospels. De asemenea, vedem și intenția istorică în Evanghelii. For example, in Luke chapter 1, it reads, "It seemed fitting for me as well, having investigated everything carefully from the beginning, to write an orderly account for you, most excellent Theophilus, so that you may know for certain the things you have been taught." Încă de la începutul Evangheliei după Luca ni se spune: mi s-a părut nimerit încă de la început, după ce am făcut cercetări cu deamănuntul cu privire la lucrurile care s-au întâmplat dintre noi, prealesule Teofile, să ți le dau pentru a cunoaște temeinicia lucrurilor pe care le-ai învățat. It's very clear that Luke says he is writing accurate history. E foarte clar încă de la început că Luca ne spune că el scrie istorie autentică. In the Gospel of John, it reads, În Evanghelia după Ioan citim: "And the one who has seen has testified. His testimony is true, and he knows he is telling the truth, so that you may also believe." și cel care a văzut a mărturisit și mărturia lui este adevărată și el știe că spune adevărul pentru ca voi să credeți. John claims to be telling the truth about Jesus. Ioan pretinde că spune adevărul despre Isus. In the Gospel of Mark, În Evanghelia după Marcu, it reports the soldiers forced a passerby to carry Jesus' cross, Simon of Cyrene, the father of Alexander and Rufus, who was coming in from the country. ni se spune că romanii au forțat un om care era în trecere să poarte crucea Domnului Isus. Acest om este Simon din Cirena, tatăl lui Alexandru și al lui Ruf, care venea de la țară. Many scholars note that by saying he is the father of Alexander and Rufus, he's doing this because
Mark's audience know Alexander and Rufus. Prin faptul că Marcu spune că Simon din Cirena era tatăl lui Alexandru și al lui Ruf, implicit deducem că audiența îi cunoștea pe acești doi ca și personaje istorice. It's like saying Simon carried Jesus' cross, and we know this because we know Simon's sons. Și ca și cum ne spune, Simon a purtat crucea Domnului Isus și știm acest lucru pentru că îi știm pe fiii lui Simon. Also, there are no contemporary competing portraits of Jesus in the Gospels. De asemenea, nu avem relatări și portretizări care să fie în contrapartidă cu privire la Domnul Isus. For example, here are some the sources who mention Jesus. Iată sursele care îl menționează pe Domnul Isus. You have Matthew, Mark, Luke, and John written around the years 50 to 95. Matei, Marcu, Luca, Ioan, scrise între anii aproximativ 50 și 95. And then you have some of these other sources that talk about a different kind of Jesus that come later. Și după aceea avem alte relatări care vorbesc despre un alt Isus, dar aceste scrieri vin mult mai târziu. They are not the earliest sources. Nu sunt sursele primare. A second reason for thinking the Gospels are historically reliable Un is al that doilea motiv pentru care credem că Evangheliile sunt de încredere din punct de vedere istoric, we can see that the authors chose their sources judiciously. vedem că autorul și-a ales sursele cu mare atenție. And by the way, these four reasons I'm giving you, you could apply this to other ancient biographies and histories. Apropo, aceste 4 criterii pe care le prezint sunt criterii pe care le putem aplica la orice scriere istorică din Antichitate. So let's look at the Gospel of Mark for a moment. Haideți să ne uităm la Evanghelia după Marcu pentru un moment. The first person to report that Mark was the author is a guy named Papias. Primul care ne spune faptul că autorul Evangheliei este Marcu este Papias. We still have portions of what Papias wrote, but only portions. Avem doar fragmente din ceea ce a scris Papias. He wrote between the years 100 and 135. El a scris undeva între anii 100 și 135. Papias talks about his relationship to the apostles. Și Papias ne spune despre relația pe care el a avut-o cu apostolii. The way he says it is a little bit vague. Ne spune într-un mod realmente destul de vag. There's two ways of reading what he's saying. Dar sunt două moduri prin care putem citi ceea ce spune el. One way is to say that Papias got his information from the apostle John. Primul mod este să deducem faptul că Papias și-a luat informațiile de la apostolul Ioan. Another way is to understand Papias to say that John had an associate and Papias got the information from him. Celălalt mod de a interpreta lucrul este ca și cum ne-am gândit că Papias a avut un asociat care a luat informația de la Ioan. And I don't know which one he means. Pur și simplu nu suntem siguri care este varianta corectă, I go back and forth on it. așa că putem să mergem și să dezbatem acest lucru. Sometimes when I read him, I think it's John. Other times I think it's the associate of John. Uneori mă gândesc, citesc și am senzația că este Ioan acolo ca și sursă, alteori asociatul lui Ioan ca și sursă. But either way, it's a very good source. Dar indiferent, ambele surse sunt surse de încredere. And Papias is, regardless of when he wrote, he got this information in the first century, and he says he got it while those apostles were still alive. Și indiferent de momentul în care a scris, ce știm este că Papias a primit această informație în timpul primului secol, în timp ce unii apostoli erau încă în viață. Papias tells us that Mark wrote down what he remembered Peter saying about Jesus. Papias ne spune că Marcu a scris ceea ce Petru i-a spus. That's pretty remarkable to have someone who either heard this from an eyewitness of Jesus or someone who knew one of the eyewitnesses. Și este un lucru uimitor să aflăm acest lucru care l-a auzit de la un ucenic al Domnului Isus sau de la un martor ocular al ucenicilor Domnului Isus. So Papias is writing between the years 100 and 135, and he either knew a disciple or one of his associates. Așadar, Papias scrie între 100 și 135 și fie l-a cunoscut pe Ioan, fie l-a cunoscut pe unul din asociații lui Ioan. Papias reported that Mark wrote what he remembered Peter had said.
Și Papias a înregistrat că a aflat faptul că Marcu scrie de la Petru. And even the majority of critical scholars today think that this is true. Și majoritatea erudiților până în ziua de astăzi, până și cei sceptici, consideră acest lucru ca fiind autentic. That's the Gospel of Mark. Aceasta este Evanghelia după Marcu. Now, the Gospel of Luke, Evanghelia după Luca, the traditional authorship is Luke, a physician who had traveled with Paul. din punct de vedere al tradiției, Luca este un doctor care a călătorit împreună cu Apostolul Pavel. The majority of critical scholars today agree that the author had actually traveled with the Apostle Paul. Majoritatea erudiților, chiar și cei sceptici, sunt de acord că autorul, la un moment dat, a călătorit împreună cu Apostolul Pavel. That's not to say that skeptical scholars believe everything in the book of Acts. Asta nu înseamnă că erudiții sceptici cred tot ceea ce se spune în Cartea Faptele Apostolilor. It is, though, to say that Luke got his information from reliable sources. Însă sunt de acord faptul că Luca și-a luat informațiile dintr-o sursă demnă de încredere. Now, we must admit that Luke could have invented some things. Evident că putem să admitem faptul că Luca putea să inventeze anumite lucruri. I'm not saying that he did invent things. I'm just saying, as a historian, we have to be open to that possibility. Ca și istoric, nu spun că nu a inventat, ci pur și simplu, la nivel ipotetic, de dragul autenticității, trebuie să luăm și această ipoteză în calcul. Luke says he received his information from eyewitnesses and those who had known them. Luca ne spune că el și-a luat informațiile de la martori oculari și de la cei care i-au cunoscut pe martorii oculari. So, the traditional authorship is Luke, a traveling companion with Paul. Așadar, autorul, într-un mod tradițional, este Luca, un asociat care a călătorit împreună cu Pavel. The majority of critical scholars agree that the author was a traveling companion of Paul. Majoritatea sunt de părere că el este într-adevăr cel care a călătorit. Luke says he received his information from eyewitnesses and those who had known them. Luca spune că și-a primit informațiile de la martori oculari și cei care i-au cunoscut pe martorii oculari. And the majority of scholars do think that Luke used the Gospel of Mark as one of his sources. Și, de asemenea, agrem faptul că Evanghelia după Marcu este folosită ca și o sursă în sensul acesta. What about the Gospel of Matthew? Dar Evanghelia după Matei. This is the most difficult one of all of the Gospels. Dintre toate Evangheliile, Evanghelia după Matei este cea mai dificilă din punct de vedere istoric. The traditional authorship is Matthew, one of Jesus' 12 disciples. Din punct de vedere istoric, autorul este Matei, unul din ucenicii Domnului Isus, unul din cei 12. The early church fathers are unanimous that Matthew wrote it. Părinții bisericii sunt unanimi în a spune că Matei a scris această Evanghelie. They also agree that Matthew used Mark as one of his sources. De asemenea, ei consideră faptul că Matei l-a folosit pe Marcu drept sursă principală. But the majority of scholars today do not think that Matthew wrote it. Dar majoritatea erudiților nu consideră faptul că Matei este cel care a scris într-adevăr Evanghelia. Now there's several reasons for this. Și sunt câteva argumente în sensul acesta. One is they don't think that any of Jesus's disciples would have been have the degree of literacy to be able to write a biography of Jesus. În primul rând, ei consideră că nici unul din ucenicii Domnului Isus nu au avut nivelul de învățătură la care este scrisă această Evanghelie. However, it's irrelevant. Totuși, acest argument este irelevant. Cicero was one of the most highly educated Romans. Cicero este unul dintre cei mai educați romani. Cicero had a secretary named Tiro. Cicero a avut un secretar numit Teron. At one point, Tiro was sick and went to another city to recuperate. La un moment dat, Tero s-a îmbolnăvit și s-a dus într-o altă localitate să se vindece. Cicero wrote a letter to him while he was there. Cicero i-a scris o scrisoare în timp ce el era acolo. And he said, the Roman general Pompey came over to his house and had dinner with him. Și a spus că generalul roman Papi a venit și au avut o masă împreună. And he asked Cicero to read something to him he had recently written.
Și l-a rugat pe Cicero să îi spună care sunt ultimele lucruri pe care le-a scris. And Cicero said that I refused and told him that without you, Tiro, I am altogether dumb. Și i-am spus că am refuzat pentru că fără tine, Tero, sunt cu siguranță prostuți. It is known that Tiro took the writings of Cicero and made them much better. Și se cunoaște faptul că Tero a luat scrierile lui Cicero și le-a cosmetizat și le-a făcut mult mai bune. Then there's the Apostle Paul. Îl avem și pe Apostolul Pavel. He was highly educated. Avea un nivel înalt de educație. Now, in at least 3 of his letters, he ends them by saying, I, Paul, write this greeting with my own hand. Cel puțin 3 din scrierile lui, Apostolul Pavel spune, eu, Pavel, scriu aceste lucruri cu mâna mea. Which means he didn't write the rest of the letter. Ceea ce ne face să înțelegem că nu el a scris cealaltă parte a scrierii. Now, maybe you think, well, Paul just dictated to the secretary what to write, and they wrote it, and Paul signed his name. Așa că ne gândim, păi, probabil că un secretar a scris tot ceea ce Pavel spunea și la final Pavel se semnează. But that's not so easy. Dar lucrurile nu sunt chiar așa de ușor de rezolvat. There was no computers then where you could take dictation and be typing out. În vremea aceea n-aveau computere în care să poți să scrii și să scrii foarte facil la dictare. Shorthand was brand new. It was only 100 years old. Scrierea de mână era relativ nouă ca și disciplină. And the best people at doing shorthand were in Rome. Și cei mai buni oameni care erau capabili să scrie transcrierea scurtată erau în Roma. Now, think about this. You'd have a piece of papyrus. Gândiți-vă, avem o bucată de papirus And the way they wrote, you'd have some ink and a reed. Și modul în care scriau era folosind o călimară cu cerneală și o peniță. So imagine writing down dictation. Haideți să ne imaginăm că scriem după dictare. If I gave you all a piece of papyrus, some ink, and a reed, imagine that. Dacă v-aș da fiecăruia un papirus, o călimară și o pană de scris. All right, write down what I'm about to say to you. Și vă rog să scrieți ce vă spun. Paul, an apostle. Pavel, un apostol. 1 minute later. Un minut mai târziu. Of Jesus Christ. A lui Iisus Hristos. 1 minute later. Mai trece un minut. By the will of God. Prin voia lui Dumnezeu. Period. Punct. To the church at Philippi. Către biserica din Filip. Can you imagine how long it would take? Vă imaginați ce mult timp îți ia să tot moi penița în cerneală? And how would you keep your thoughts? Și cum îți concentrezi, cum îți aduni gândurile? The way letters were written was you would have a secretary with a tablet with wax. Modul în care scriau, aveam un secretar care avea o tabliță de geară. The person would tell the secretary, I want you to write on these topics. Și autorul și scriitorul, autorul spunea secretarului, vreau să scrii despre aceste subiecte. The secretary would take notes. Secretarul lua notițe. And then the secretary would write the letter. Și după aceea secretarul scria scrisoarea. And then the person would read it and suggest any kind of edits. Și după aceea autorul citea ce s-a scris și sugera anumite editări. And then when it was correct, the person would sign their name. Și după aceea, la final, când totul era corect, autorul se semna la final. Now, what is the finest of all of the Apostle Paul's letters? Care este cea mai bine lucrată scriere din toate scrierile lui Pavel? Which one? Someone yell out to me. Hai să spune cineva. Romans. Romani. Right. Now, it's so superior to all the rest of Paul's letters. Cartea Romani este cu mult superioară tuturor celorlalte scrieri. Chapter 16, verse 22. Capitolul 16, versetul 22. I, Tertius, who wrote this letter, greet you in the Lord. Eu,
Terțiu, care am scris această scrisoare, te salut în numele Domnului. So Tertius did a whole lot more than take Paul's dictation. Deci Terțiu a făcut mult mai mult decât să scrie după dictare. Cicero had Tiro, Paul had Tertius. Cicero l-a avut pe Tero, Pavel l-a avut pe Terțiu. Now, if Cicero and Paul were highly educated and they used secretaries, Dacă Cicero și Pavel, având un nivel înalt de educare, au folosit secretari, wouldn't we expect Jesus' disciples, a fisherman and a tax collector, to use a secretary? nu ne așteptăm ca și ucenicii Domnului Isus, care erau, bună parte din ei, care erau pescari, și ei să folosească secretari? So it makes no difference that Matthew would not have been literate enough to write a biography. Așadar, nu contează nivelul de educare al lui Matei ca să fie acest element un argument împotriva scrierii lui Matei. So it could have been a secretary. He would have used a secretary, and that secretary would have known how to write well. Foarte probabil că a folosit un secretar și acel secretar știa cum să se scrie bine. What about the Gospel of John? Dar Evanghelia după Ioan. Well, the traditional authorship is John, one of the 12 disciples. Din punct de vedere tradițional, autorul este Ioan, unul din cei 12 apostoli. The early church fathers were almost unanimous that John wrote it. Părinții bisericii sunt în unanimitate de acord cu faptul că Ioan a scris. The majority of critical scholars today don't think that John, the son of Zebedee, was the author. Dar majoritatea criticilor și scepticilor nu sunt de părere că Ioan, fiul lui Zebedei, a scris această scriere. But they do think that whoever wrote John's gospel was either one of Jesus's minor disciples who had traveled with him, Ci consideră că probabil unul din ucenicii secundari care au călătorit împreună cu Domnul Isus este autorul acestei evanghelii, or that the author used one of Jesus' disciples as his source. sau că autorul a folosit unul din ucenicii Domnului Isus drept sursă primară. Either way, the author of John's gospel was either an eyewitness or got his information from an eyewitness. Dar oricare ar fi teoria, cel care a scris această evanghelie este un martor ocular sau primește informația primară de la un martor ocular. Either way, it's a very good source. Oricare ar fi teoria, ambele sunt surse demne de încredere. Another criticism of the Gospels is to say we don't know who wrote them because they're anonymous. Un alt argument împotriva istoricității evangheliilor este acesta. Nu știm cine a scris evangheliile pentru că evangheliile sunt anonime. In our New Testaments today, it will say the Gospel according to Matthew, the Gospel according to Mark, etc., etc. În textul Noului Testament noi avem Evanghelia după Matei, Evanghelia după Marcu și așa mai departe. But scholars note that the older manuscripts, the oldest manuscripts we have, don't have those titles. Dar erudiții recunosc faptul că cele mai timpurii scrieri nu au aceste titluri. And nowhere within our four Gospels does the author identify himself. Și în niciuna din cele 4 evanghelii autorul nu se identifică pe sine. So they will say that since the Gospels are anonymous, we have no idea who wrote them, so we can't know whether what they're saying is true. Așa că argumentul este, din moment ce evangheliile sunt anonime, nu știm cine le-a scris, deci nu putem fi siguri de autenticitatea a ceea ce s-a scris. But those scholars who say that haven't read much of ancient literature outside the Gospels. Dar oamenii care argumentează în felul acesta, cu siguranță că n-au citit multă literatură antică în afara Evangheliei. There are about 90 biographies that were written about various individuals within 150 years before and after Jesus. Avem aproximativ 90 de biografii antice într-o perioadă de timp de aproximativ 150 de ani înainte și după Domnul Isus. What I'm saying is, within that 300-year time period, we have about 90 biographies that were written about people. Deci în această perioadă, 150 de ani înainte, 150 de ani după, deci 300 de ani, au fost scrise vreo 90 de biografii antice. Would you like to know how many times the author's name appears in the title? Vreți să știți de câte ori numele autorului apare în titlu? Would you like to guess? Vreți să ghiciți? What do you think? Ce credeți?
Huh? You said none? None. You're right. Zero. None. It Niciuna. never appears in the title. Niciodată nu apare în titlu. In fact, there's only one biography. De fapt, avem doar o biografie, One biography written during that time where the author identifies o himself. singură biografie în care autorul se identifică. So it was common for the author not to mention their name. Așadar, este un lucru obișnuit ca autorul să nu se identifice pe sine. And that's not just with biographies, it's also with some histories. Și lucrul acesta nu are de face doar cu biografia, dar și cu scrierile istorice. When Julius Caesar wrote his commentary on the Civil War, he never mentions himself as the author. Când Iulius Cezar scrie relatările sale cu privire la războaiele, niciodată nu se prezintă pe sine ca fiind autorul. In fact, he always mentions himself only in the third person, as though someone else is writing about him. De fapt, întotdeauna el se referă la sine, la persoana a treia, ca și cum altcineva ar vorbi despre el. The Roman historians Sallust, Livy, and Plutarch, they never mention their names within what they wrote. Sallust, Plutarch și Livy. De asemenea, nu se identifică pe ei ca și autori. Now, Plutarch is considered the greatest of all ancient biographers. Plutarch este evident considerat cel mai important dintre cei care au scris biografii. He wrote around the same time the Gospel of John was written. He started writing around that time. A început să scrie cam în aceeași vreme în care Apostolul Ioan a scris Evanghelia sa. He never mentions his name in the title or anywhere. His name never appears in any of the 48 biographies we have that he wrote. Nu își menționează numele în titlu și nici unde în cele 48 de biografii pe care le scrie. Say, well, how do we know Plutarch wrote those? Așa că ne întrebăm, dar de unde știm că Plutarch a scris? Our best source is called the Lamprias Catalog. Sursa noastră cea mai bună este catalogul Lamprias. And that was written at least 200 years after Plutarch wrote. Și această colecție e undeva la vreo 200 de ani după ce Plutarch a scris. And it is falsely attributed to have been written by Plutarch's son. Și se menționează într-un mod fals, ca și cum ar fi fost scris de fiul lui Plutarch. And it also includes, the Lamprias Catalog includes all the writings attributed to Plutarch. Și catalogul Lamprias identifică toate biografiile care sunt atribuite lui Plutarch. And scholars today say that Plutarch did not write several of those writings. Oamenii de știință astăzi spun că unele scrieri nu sunt făcute de către Plutarch. So it was written more than 200 years after Plutarch wrote. Deci avem această înregistrare la vreo 200 de ani după ce scrie Plutarch. It's falsely attributed to Plutarch's son. Este atribuită într-un mod greșit fiului lui Plutarch. And includes some literature that we know Plutarch did not write. Și include o anumită literatură pe care știm că nu este scrisă de Plutarch. Yet that is our best ancient source that tells us Plutarch wrote this stuff. Și cu toate astea este cea mai bună sursă istorică cum că Plutarch a scris scrierile lui Plutarch. You can see that the evidence we have for the authorship of the Gospels is much better than what we have for the best ancient biographer. Observați că în felul acesta dovezile pe care le avem cu privire la autorii Evangheliilor sunt mult mai puternice decât celelalte scrieri antice. I'm not aware of any scholar who doubts that Plutarch wrote this stuff. Nu cunosc niciun erudit serios care se îndoiește de faptul că Plutarch a scris scrierile atribuite lui Plutarch. Now here you don't need, it's small font, but this just names a number of sources within the first 150 years of when the Gospels were written that attribute them to Matthew, Mark, Luke, and John. Fontul este destul de mic, probabil nu vedeți, dar avem principalele surse într-o perioadă de aproximativ 150 de ani, surse care atribuie scrierea Evangheliilor lui Matei, Marcu, Luca și Ioan. So we have good reasons to think the authorship of Matthew, Mark, and Luke, and John are reliable. Așadar avem argumente serioase să credem că aceste evanghelii au fost scrise de acești autori.
Another objection to the Gospels is that they were written by biased authors. Un alt argument este faptul că autorii au scris având prejudecată. They were written by Christians who were biased. Au fost scrise de către creștini. Păi normal că ei au avut prejudecăți. In fact, the Gospel of John says, I am writing these things so that you may believe. De fapt, autorul epistolei către Ioan și scrie: v-am scris aceste lucruri pentru ca voi să credeți. So it's not only biased authors, it's propaganda. Așadar, nu este doar prejudecată, e și propagandă. So is this a good objection? Deci, e această obiecție una serioasă? Well, in America we have American football. În America avem fotbal american. And I'm from Baltimore, so our team is the Baltimore Ravens. Eu sunt din Baltimore și noi avem echipa Ravens, it's a bird. Corbii din Baltimore. So several years ago, the Ravens played another team in the Super Bowl. Corbii au jucat încă un joc din Super Bowl. And during the first half, the Ravens had all the momentum and they were just scoring and scoring and scoring, and it looked like the Ravens were going to win big time. Și în prima parte a jocului au avut un joc foarte bun și părea că ei câștigă. They took a break at halftime. La jumătate s-au dus în pauză. And then the first play in the second half, the Ravens got a touchdown. Și cum a început, deja au și atins mingea. And then they had a power outage in the stadium. All the lights went out. Și după aceea s-a luat curentul în stadion și s-au oprit toată instalația. And it took a while for the electricity to be restored. Așa că a luat destul de mult până când curentul a revenit. When it was, the momentum in the game changed. Dar când curentul a revenit, acel moment al jocului s-a schimbat. And the other team, the wicked, bad 49ers got all these touchdowns and caught up. Și echipa cealaltă extrem de rea au câștigat toate celelalte puncte. So it came down to the last play of the game. Și este ultima minge care se joacă în joc. The Ravens were a couple of points up. Corbii încă aveau un avantaj de câteva puncte. And if the other team scores a touchdown, they win. Și cealaltă echipă, dacă ei marchează și ating mingea jos, au câștigat. And so the ball is thrown and it goes just over the fingertips of the player and he doesn't catch it. Și au aruncat mingea și mingea pur și simplu trece peste degetele jucătorului și nu o prinde. And so my team won. Așa că echipa mea a câștigat. All right, so I'm happy. Așa că sunt foarte fericit. But that last play, the players kind of bumped into each other. Dar în acel ultim moment al jocului, cei doi jucători au intrat, s-au ciocnit unul de celălalt. Sometimes the referee will call interference. Așa că arbitru a spus e un fel de fault. And it's a penalty, and so the other team will have one more shot. Așa că este o lovitură de pedeapsă și cealaltă echipă mai are încă o lovitură. But the referee didn't call interference. Dar arbitru nu a cerut lovitură de pedeapsă. So if you were a fan of the other team, you would say, "What happened? Why didn't you call that?" Așa că dacă ești un fan al celelalte echipe, ai spus, dar ce se întâmplă? Suntem furați. If you were a Ravens fan, you said, "It's football, let them play." Dacă ești un fan al lui Corbilor, ai spus, da, e fotbal, e normal, hai să continuăm. So we're very biased in sports, aren't we? Avem foarte multe prejudecăți în sport, nu-i așa? But it's not just sports, it's also politics. Dar nu doar în sport, ci și în politică. Now, in the United States, we are all just so united and În we think Statele the same. Unite, noi suntem foarte uniți. You probably recognize President Trump. Probabil că recunoașteți pe președintele Trump. And so you have about half the country who loved President Trump. Ai cam jumătate din țară care îl iubește pe Trump. Well, maybe they didn't love him, but they loved what he did. Poate nu chiar pe el, dar i-au plăcut de politica lui. Even most conservatives would say he's a jerk. Chiar și cei mai conservatori au spus nu-i tocmai bun și nu folosesc cuvântul. But they like what he did. Dar i-au plăcut politica lui. He was very conservative. Era foarte conservator. A lot of courts,
universities were taking Christian ministries and kicking them off campus. În multe procese de judecată au fost universități care au dat afară creștini. They were saying, if you do not allow LGBTQ to serve on your leadership, you can't be on campus. Spunându-le, dacă nu acceptați ca membrii din comunitatea LGBTQ+, să fie parte din echipa voastră, vă dăm afară. The campus ministries would say, we want LGBTQ to come and attend, but they cannot be on leadership. Și conducătorii acestor universități creștine spuneau, îi acceptăm pe cei din comunitatea LGBTQ să vină să învețe la școlile noastre, dar noi putem pune în poziții de conducere. So the universities would boot the Christian ministries off campus. Așa că universitățile i-au dat afară pe lucrătorii creștini. President Trump appointed judges that were conservative and overruled that and made the universities bring the ministries back on. Așa că președintele Trump a numit judecători care aveau valori conservatoare și la un alt proces de judecată au întors decizia judecătorilor. He appointed Supreme Court justices that reversed some of the laws on abortion. A numit până la Curtea Supremă magistrați care au schimbat legile cu privire la avort. But President Trump was still not a very nice guy. Dar cu toate astea nu-i tipul cel mai drăguț. So you have these news networks in the United States. Așa că ai aceste companii de publicitate, de știri. If you have most of them are on the left. Majoritatea sunt în spectrul de stânga politică. And the ones on the left would report all the bad things that Trump did, but none of the good things. Și cei din spectrul de stânga politică spuneau toate lucrurile rele pe care Trump le-a făcut, dar nu spuneau nimic din lucrurile bune. And the news networks on the right would report all the good things he did, but not any of the bad things. Și cei din dreapta spuneau doar lucrurile bune pe care le-a făcut, dar nu menționau greșelile. Those on the left would make up things, such as Trump colluded with the Russians. Cei din stânga inventau lucruri, ca și cum Trump s-a aliat cu rușii. So it was a matter of your bias. Așa că discuția era într-o cheie de ai prejudecăți. If you did not like Trump, you believed the reports, the bad reports. Dacă nu-ți plăceai de Trump, îți plăcea acele relatări negative despre Trump. If you liked Trump, you did not believe the bad reports. Dacă îți plăcea de Trump, nu acceptai rapoartele negative cu privire la Trump. Whether it's sports or politics, we are all biased. Așadar, sport, politică, cu toți avem prejudecăți. So of course we're going to be even more biased when it comes to religious things. Dar când e vorba de religie, avem mai mari prejudecăți. Gert Ludemann was an atheist New Testament scholar. Gert Ludemann a fost un sceptic, un ateu al studiului Noului Testament. He recently died. A murit recent. He wrote 2 books on the resurrection of Jesus. A scris 2 cărți despre învierea lui Isus. The first he wrote in the 1990s. Prima carte a scris în anii 1990. And then he wrote one in 2004. Și a doua carte în 2004. In the 2004 book, he refers back to the earlier one. În cartea din 2004 face referire la la prima carte. And he writes this. Și scrie următorul lucru. Its aim was to prove the non-historicity of the resurrection of Jesus and simultaneously to encourage Christians to change their faith accordingly. Scopul lui este să dovedească încă o dată faptul că învierea Domnului Iisus Hristos nu este istorică și totodată să încurajeze creștinii să își schimbe credința lor în conformitate cu acest fapt. So he had a bias, didn't he? Așadar avea o prejudecată, nu-i așa? He had an agenda. He wanted to convince Christians to give up faith in Jesus. Avea o agendă, dorea să îi determine pe creștini să renunțe la credința lor în Iisus Hristos. So if John was writing so that we may believe, he was writing so that we may not believe. Așa că dacă Ioan scrie ca noi să credem, acest Domn scrie ca noi să nu credem. Wouldn't you say that's propaganda just as much as the Gospels? Nu ai spune că aceasta este propagandă la fel de bine cum spui că evangheliile sunt propagandă? Perhaps you've heard of Richard Dawkins. Probabil că ați auzit despre Richard Dawkins. He's a militant atheist who used to teach at Oxford. Este un ateu militant care preda la Oxford.
Several years ago, he wrote a book. Cu câțiva ani a scris o carte. What was it called? God Delusion. The God Delusion. Thank you. Deziluzia Dumnezeu. And it was. Here's what he says in it. Și iată ce spune el în această carte. If this book works as I intend, religious readers who open it will be atheist when they put it down. Dacă această carte funcționează așa cum intenționez, conducătorii religioși care deschid această carte vor deveni atei imediat ce vor pune jos această carte. Is Dawkins biased? Este Dawkins, are prejudecăți? Yeah, he's biased. He's biased against Christianity. Cu siguranță că are prejudecăți împotriva creștinismului. And he has an intent in writing so that people will give up their faith. Și în scrierea lui are o intenție ca cei care citesc să renunțe la credința lor. Does this mean that what Dawkins says is wrong because he's biased? Asta înseamnă că ceea ce scrie Dawkins este greșit doar pentru că are prejudecăți? Is what Gert Ludemann said wrong because he has a bias? Cum citim la Gerd Ludemann, greșit pentru că are o prejudecată. No. Nu. They're wrong because their arguments are terrible. Au greșit și sunt greșiți pentru că argumentele lor sunt teribile. In fact, back in America, there is a philosopher of science named Michael Ruse. În America este un om de științe, de filozofia științelor, Michael Ruse. He is an atheist philosopher. Un filozof ateu. And he read Dawkins' book. Și el a citit cartea lui Dawkins. And he said it was so poorly argued that it made him embarrassed to be an atheist. Și el spune că această carte este așa de sărăcăcioasă din punct de vedere academic cât lui i-a fost rușine că este ateu. We have to judge a book not because the author is biased, not because they had an agenda, but on whether it's true. Noi trebuie să judecăm o carte nu în baza faptului că autorul are prejudecăți, nu în baza faptului că autorul are sau nu are o agendă, ci în baza autenticității a ceea ce se scrie în cartea respectivă. The gospel authors were biased. Autorii evangheliilor cu siguranță că au avut prejudecăți. The gospel authors wanted their readers to become Christians. Autorii evangheliilor au dorit ca cititorii să devină creștini. But if Jesus was who he claimed to be and if he rose from the dead, it's the greatest message ever. Dar dacă Iisus Hristos este cine a spus că este și a înviat cu adevărat din morți, atunci este cel mai important mesaj din istoria acestui pământ. And we should not fault the gospel authors for wanting to convince others of such a great truth. Așa că nu îi acuzăm pe autorii evangheliilor că vor să îi convingă pe alții să creadă un astfel de adevăr. Okay, let's look at number 3. Haideți să ne uităm la numărul 3. By the way, we're more than half of the way through. The first two take longer. Am trecut dincolo de jumătate, așa că mai rezistăm un pic. Number 3, the author or their sources were capable of recalling stories accurately. Autorul și sursele autorului erau în stare să înregistreze și să transmită mai departe relatări cu acuratețe istorică. Now, Plutarch wrote, we have 48 biographies that he wrote. Plutarh a scris 48 de biografii. When he writes about Caesar and Cicero and Brutus and Antony, he's writing within 140 years of the event. Când scrie despre Cezar, Cicero, Brutus și ceilalți, scrie la 150 de ani distanță. And he tells us that he had good sources for these people. Și el scrie spunând că a avut surse bune cu privire la acești oameni. But then he wrote about Theseus, the legendary founder of Greece. Dar după aceea vorbește despre Sisus, care este fondatorul de legendă al Greciei. Who lived at least 900 years before Christ. Care a trăit cu aproximativ 900 de ani înainte de Hristos. And then he's writing about Romulus, the legendary founder of Rome. Și după aceea vorbește și despre Romulus, care este fondatorul legendar al Romei. Who lived about 700 years before Jesus, or before the first century. Care a trăit cu vreo 700 de ani înainte de primul secol. And he says that he has
Plutarch said that we can't trust what he wrote about Romulus and Theseus. Cum scrie Plutarh, nu putem avea încredere despre ce scrie el despre Theseus și despre Romulus. He said because his sources for them were just poets. Și el spune, sursele cu privire la aceste lucruri sunt doar poeți. So he took what was written about them and he tried to get rid of the poetry and the fiction and just make it sound historical. Așa că el ia aceste lucruri, încearcă să dea la o parte toată atingerea poeților și încearcă să prezinte lucrurile istorice așa cum s-au petrecut. So when he's writing within 140 years of when the people lived, he has good sources. Dar când scrie la aproximativ 150 de ani de când au trăit oamenii, are surse bune. But when he's writing about people who lived a lot longer removed, he doesn't have good sources and he says we can't trust him. Dar când scrie la o distanță foarte mare de timp, el recunoaște că nu are surse demne de încredere, așa că nu poate fi luat de crezare ca fiind istoric ceea ce scrie el cu privire la acele lucruri. This is the actual quote, but I'm going to skip that since I just E un citat pe care trecem. So when we come to the Gospels, they are written within 20 to 65 years of Jesus. Când ne întoarcem la Evanghelii, ele au fost scrise între 20 și 60 de ani de când a trăit Domnul Iisus. He doesn't have to try to guess because eyewitnesses are still alive. Așa că nu avem nevoie să ne imaginăm, să ghicim, pentru că martorii oculari erau încă în viață. The sources were also capable of recalling stories accurately because how memory worked back then. Sursele, de asemenea, erau în stare să transmită mai departe cu acuratețe istorică datorită modului în care memoria funcționa în acea vreme. Now, this is a B-29 from World War II. Este un bombardier B-29 din al doilea război mondial. Several years ago, I had a doctor's appointment and I was in the office. În urmă cu câțiva ani am fost la un doctor, eram la medic. And after I was finished, I went out and left where the doctor was, and I came out into the waiting room. There were a lot of people waiting. Și după ce am ieșit din cabinetul medicului, erau mulți oameni care așteptau acolo pe hol. And just as I was walking out to leave, I saw a very old man, and he was wearing a baseball cap, and it had a B-29 on it. Și când am ieșit, am văzut un om în vârstă care avea o șapcă și o șapcă de baseball, dar scria B-29 pe șapcă. Now, my wife and I, we love watching documentaries about World War II. Împreună cu soția ne place tare mult să urmărim documentarele cu privire la cel de-al doilea război mondial. And when I saw this older gentleman wearing the cap with the B-29, I thought he must have flown in one of those in World War II. Și când l-am văzut pe acest domn în vârstă cu șapca respectivă, m-am gândit, poate că omul ăsta a zburat pe un bombardier B-29. So I had left the room. Așa că am ieșit din cameră. And I thought, I need to go talk to him. Și m-am gândit, ar fi bine să mă duc să vorbesc cu el. So I came back in the room and I walked up to him. Și l-am abordat. And I said, "Excuse me, sir. I noticed your hat. Did you fly on a B-29 in World War II?" Și i-am spus, vă rog să mă scuzați, am văzut șapca dumneavoastră, ați zburat cumva cu un bombardier B-29? And he said, "I sure did." Și el a spus, cu siguranță, da. And I said, "You must have some really remarkable stories." Și am spus, cu siguranță că aveți tot felul de povești fenomenale de povestit. He said, "Well, I was in the Pacific Theater. Și am spus, eram în frica Pacificului. And this one island we were on. Și eram pe o insulă. I'll never forget the native women. Și nu o să uit niciodată femeile de pe acea insulă. They had a horrible odor about them. Miroseau tare urât. So here it was, 65 years later after the war, and he still remembered these terrible smelling women.
Suntem la 65 de ani distanță de război și omul ăsta încă își amintește cum miroseau femeile pe acea insulă. 65 years later, 65 de ani mai târziu. the Gospels were written between 20 and 65 years. Evanghelia a fost scrisă într-o perioadă de timp de 20 până la 65 de ani. Now, all of us in the United States who are old enough, we remember what happened on 9/11. Cu toții din Statele Unite ne aducem aminte de ce s-a întâmplat în 11 septembrie. I remember what I was doing that morning. I remember where I was. I remember the weather that day. Mi-aduc aminte unde eram în în acea dimineață, mi-aduc aminte ce făceam, mi-aduc aminte cum era vremea în ziua respectivă. If you ask any American what the weather was like on September 11th back in 2001, they can tell you. Dacă întrebi orice american cum era vremea în 11 septembrie, cu siguranță că o să fie în stare să spună. But you ask that same American, what was the weather like on September 11th, 2022? Dar dacă întrebi cum a fost vremea în 11 septembrie 2022, They won't remember. nu vor ști. Why is it they can remember the weather on a particular day that happened more than 20 years ago, but not what happened on a particular day less than 1 year ago? Cum de îți amintești cum era vremea într-o anumită zi, în urmă cu 20 de ani, și nu-ți mai aduci aminte cum a fost vremea în acea zi, în aceeași zi, în urmă cu un singur an? It's because 9/11 was a spectacular event that grabbed us emotionally. Pentru că evenimentul din 11 septembrie a fost un eveniment spectaculos care ne-a amprentat din punct de vedere emoțional. Those of us who were alive at the time, we will never forget that day. Și cei care am în viață și suficient de maturi în acea vreme, nu vom uita acea zi. In fact, even today, when we see Americans see videos of those planes flying into the buildings and the buildings crashing, we cannot help but cry. Până în ziua de astăzi, dacă vedem documentare și video cu acele avioane care intră în clădire și în acele clădiri și clădirile se prăbușesc, suntem năpădiți de lacrimi. And the reason is because we remember what it felt like to us when we saw that. Și motivul este că ne aducem aminte ce am simțit când vedeam acele lucruri live. It impacted us deeply. A avut un impact profund în viața noastră. Americans were involved in Vietnam. Americanii au fost implicați în Vietnam. There was a movie made several years ago, We Were În Soldiers. urmă cu câțiva ani s-a făcut un film intitulat Am fost soldați. And from what I've read, it was a very accurate depiction of the beginning of America's involvement in the Vietnam War. Și din câte înțeleg, este o portretizare foarte fidelă a primei părți a invaziei americanilor în Vietnam. It was the first time American troops faced North Vietnamese troops, and it occurred over a 3-day period. Este pentru prima dată când soldații americani au ajuns față în față cu soldații vietnamezi și au fost bătălii timp de 3 zile. So there were many Americans that were killed and wounded during that period. Au fost foarte mulți soldați omorâți și răniți în acele zile. One of the soldiers who was there was a photographer, a reporter. Unul din soldații care erau acolo era un fotograf, un reporter. His name was Joe Galloway. Numele lui era John Galloway. And I later was watching a documentary on Vietnam, and Joe Galloway commented on his experience there. Urmăream un documentar cu privire la războiul din Vietnam și John Galloway își prezenta experiența sa din război. And one thing he said really grabbed me. Și un lucru care l-a spus realmente m-a surprins. He said, I left that landing zone X-ray battlefield knowing that young Americans had laid down their lives so that I might live. They had sacrificed themselves for me and their buddies. What I was learning was that there's some events that are so overwhelming that you can't simply be a witness. You can't be above it. You can't be neutral. You can't be untouched by it. Simple as that. You see it, you live it, you experience it, and it will be with you all of your days. Am părăsit acea zonă de război, știind că tinerii americani și-au dat viața pentru ca eu să trăiesc.
Ei s-au sacrificat pentru mine și pentru prietenii lor. Ce am învățat a fost că sunt anumite evenimente care sunt de-a dreptul copleșitoare, la care nu poți să fii doar un simplu martor. Nu poți fi peste acele evenimente, nu poți fi neutru. Nu poți să rămâi neatins de ele. Pur și simplu, vezi, trăiești, experimentezi și acele lucruri vor rămâne cu tine pentru totdeauna. Now there's something that impacted his life over a period of 3 days. A fost ceva ce i-a marcat viața, lucruri care s-au întâmplat în 3 zile. Now think of the works of Jesus. Acum gândiți-vă la lucrările Domnului Iisus. I want you to imagine that it's 2000 years ago and you are one of his disciples. Imaginează-ți că suntem în urmă cu 2000 de ani și tu ești unul din ucenici. You saw him you saw him heal a person who had been born blind so that now they can see. L-ai văzut vindecând o persoană care s-a născut oarbă și acum persoana respectivă poate vedea. You saw him heal a paralyzed person so now that they can walk. Ai văzut vindecând o persoană care era paralizată și acum persoana respectivă poate umbla. You saw Jesus walk on water. L-ai văzut umblând pe ape. You saw him raise someone from the dead. L-ai văzut înviind pe cineva din morți. Do you think you would forget about these things? Crezi că ai uita astfel de lucruri? Now you may not remember accurately where he healed the blind person. Poate nu-ți aduci aminte exact locul unde l-a vindecat pe orb. You might confuse it with a miracle he did somewhere else. Poate că amesteci evenimentele, But you would remember these events. dar aceste evenimente o să ți le aduci cu siguranță aminte. You would remember if you saw your friend crucified. Ți-ai aduce aminte cu foarte mare precizie dacă ți-ai vedea prietenul răstignit pe cruce. And if you were real sad over that, imagine just a few days later if you saw him in perfect health, having been raised from the dead. Și pe măsura întristării tale, imaginează-ți cum te simți când îl vezi sănătos în viață la 3 zile după ce l-ai văzut răstignit. You would remember that for the rest of your life. You would never forget it. Îți vei aduce aminte de acele evenimente pentru restul vieții tale și nu le vei uita. That's the works of Jesus. Aceasta este lucrarea Domnului Iisus. But what about the words of Jesus? Dar cum rămâne cu cuvintele Domnului Iisus? Now, in America, once a year, the president gets up and gives a state of the country. În America, o dată pe an, președintele vine și are un discurs cu privire la starea națiunii. Even if you like the president, you are not going to remember what the president said a few months from now. Dar chiar dacă îți place de președinte, la câteva luni de zile uiți cuvintele pe care președintele le-a spus. Now, Jesus was a traveling teacher. Domnul Iisus era un învățător itinerant. He probably had 20 sermons that he gave. A avut poate vreo 20 de predici pe care le-a predicat. It's not like your pastor who has to come up with a new sermon every week because it's the same congregation. Nu este ca și păstorul care trebuie să vină cu o altă predică în fiecare săptămână pentru că este aceeași adunare. If Jesus preached to this village, he goes to the next village, he doesn't need a new sermon. Dacă Domnul Iisus predică în satul cutare, ziua următoare merge într-un alt sat și nu predică o altă predică. So the disciples are traveling with him for 1.5 to 3 years. Așa că ucenicii sunt împreună cu Domnul Iisus undeva între 1 an și jumătate, 3 ani. And they heard him teach the same things over and over and over and over and over. Și l-au auzit predicând aceleași lucruri din nou și din nou și din nou și din nou. And over and over and over and over and over and over. Și din nou de 7 ori. And over and over and over. Și încă de 3 ori. And over. Și încă o dată. And over and over and over. Și încă o dată. And over. Over. Okay. And then Jesus tells them, if you really want to know something, you have to teach it.
So I'm sending you out in twos, and I want you to teach the same thing. Și Domnul Iisus spune ucenicilor, vreau și voi să mergeți și să învățați pe alții, așa că vă trimit tot câte doi ca să învățați. That way they can correct one another on some of the details that they need to. În felul acesta se puteau corecta unul pe celălalt cu privire la detaliile a ceea ce spuneau. And now the things that they had heard Jesus teach many times, they teach many times. Și acum lucrurile pe care ei le-au auzit la Domnul Iisus de foarte multe ori, acum ei sunt trimiși să le spună de foarte multe ori. Over and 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 over. Din nou și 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 din nou. And over and over and over and over and over. And over. And over and over and over and over. And over and over and over and over. Și din nou și din nou. And over. And then they come back and Jesus says to them, okay, I want to help you here. Now, remember that one parable that I gave you? That's how you tell that to Jews. But when you talk to a Gentile audience or Samaritans, you can change some of the details to make it more relevant to them. Și Domnul Iisus, când se întorc ei, spune, v-am spus cum să prezentați aceste lucruri, dar așa prezentați unei audiențe evreiești. Dar dacă mergeți într-o altă audiență, unde sunt dintre neamuri, acolo sunt alte lucruri pe care le puteți prezenta ca acele lucruri să fie mult mai relevante pentru ei. And now they see Jesus teach the same thing again, over and over and over. Așa că ei îl văd pe Domnul Iisus învățând același lucru din nou și din nou. And then he's crucified, and then he rises from the dead and ascends to heaven. Și acum este răstignit și se înalță la cer. And now for the next several decades, they go out and they preach the same things. Over and over and over and over, and you understand what I'm saying. Așa că în următoarele decade ei merg și din nou și din nou și din nou și din nou, înțelegeți ce vreau să spun? Ei spun exact aceleași lucruri. So it wasn't just something that the disciples heard one time and were trying to recall it 20, 30, 40 years later. Deci nu e ceva ce ucenicii au auzit de o singură dată și după aceea au trebuit să relateze ceea ce au auzit. It was something that they had heard from Jesus many times and then they preached it many times. Sunt lucruri pe care le-au auzit de multe ori și după aceea le-au predicat de multe ori. All the way up until the time the Gospels were written. Până în perioada în care evangheliile au fost scrise. So we can have good confidence that the Gospels are reporting accurately what Jesus taught. Așa că avem încredere că evangheliile înregistrează cu acuratețe ceea ce Domnul Iisus a spus. Fourth, we can verify numerous reported items about Jesus. 4. Putem verifica numeroase aspecte cu privire la ce s-a spus despre Domnul Iisus. So, for example, many items reported in the Gospels agree with our existing background knowledge. Multe aspecte sunt în sincronie perfectă cu ceea ce știm despre contextul acelei vremi. For example, names. De exemplu, nume. This is kind of interesting about the names. Și e un lucru extrem de interesant cu privire la nume. Tal Ilan is a Jewish scholar. Tal Ilan este un erudit evreu. Richard Bauckham is a Christian scholar. Richard Bauckham este un erudit creștin. And they've done 2 independent studies on Jewish names in antiquity. Și ei au făcut 2 studii independente cu privire la numele din antichitate. And their conclusions have been similar. Și concluziile lor au fost similare. So, for example, with the names, De exemplu, cu privire la nume, the names that we read in the Gospels were common names of Palestinian Jews in that period and not of diaspora Jews. You know diaspora Jews? Okay. numele din Evanghelii sunt nume obișnuite din Palestina, nume evreiești palestiniene, nu, atenție, nu nume evreiești din diaspora evreiască. These names appear with roughly the same frequency in the Gospels as are found in extra-biblical literature. Și frecvența cu care regăsim aceste nume este aceeași frecvență cu care regăsim în sursele istorice extrabiblice. And this suggests the Gospel authors were very well acquainted with Palestine in that period. Și lucrul acesta ne face să înțelegem că autorii erau extrem de familiari cu iudaismul palestinian în acele vremi. Persons. Persoane. A lot of the persons mentioned in the Gospels, we know they actually existed. Foarte multe persoane care sunt relatate în Scriptură știm că au existat.
places. locuri. A lot of the places mentioned in the Gospels, we know that they actually existed. Foarte multe nume știm că au existat. Procedures. Proceduri. So certain procedures like crucifixion that were mentioned, we know that it happened as the Gospels report. Procedeul de răstignire, știm că s-a întâmplat așa cum se întâmpla. We also know that people, even Jews in Jerusalem, once they were crucified, they received in Jerusalem a proper burial. De asemenea, știm că evreii din Ierusalim care erau răstigniți aveau parte de o înmormântare cum se cuvine. Outside of Jerusalem, În afara Ierusalimului, like in Rome or anywhere else in the Roman Empire, în Roma sau alte părți ale Imperiului Roman, the Jews who were executed were just thrown into a pit. evrei care erau răstigniți pur și simplu erau aruncați ulterior într-o groapă. But in Jerusalem, they allowed them to have a proper burial. Dar în Ierusalim li se îngăduia să aibă parte de o îngropare cum se cuvine. Josephus reports this. Iosefus de asemenea scrie despre acest lucru. So, which confirms the proper burial of Jesus in the Gospels. Ceea ce confirmă că relatarea îngropării a Domnului Isus este istorică. We can also, as we talked about in the first lecture, we can confirm many items about Jesus that are reported in the Gospels. Așa cum am văzut în prima secțiune, sunt foarte multe aspecte pe care le putem corobora și verifica cu privire la Domnul Isus. So let's summarize what we've discussed. Așadar, haideți să sumarizăm ceea ce am discutat până acum. Historically reliable means at the very minimum it gives us an accurate gist of what occurred. Cu acuratețe istorică, pornind de la elementul minim, înseamnă că sunt lucruri care ne oferă cu fidelitate o relatare a evenimentelor care s-au întâmplat. I'm not saying that that's all it gives us. I'm saying at the very minimum that's what it means to say something is historically reliable. Și nu mă refer la tot ceea ce s-a spus, ci la nivel fundamental, la nivel minim, pornim de la această acuratețe istorică. And in this lecture, I've given us 4 reasons for thinking the Gospels are historically reliable. Și în această sesiune am dat 4 motive pentru care considerăm că Evangheliile sunt surse demne de încredere. Number 1, the historical intent is there. They intended to write accurate history. Avem un aspect istoric intențional. Au dorit să scrie intenționat evenimente istorice. Number 2, the author showed good judgment in his choice of sources. În al doilea rând, autorii arată o selecție înțeleaptă a surselor lor. Number 3, the authors were capable of reporting accurately. Numărul 3, autorii au fost capabili să înregistreze într-un mod autentic ceea ce se relatează. And number 4, we can verify a number of items about Jesus reported in the Gospels. Și 4, putem verifica foarte multe aspecte cu privire la Domnul Isus din contextul Evangheliilor. So for these reasons and for some others that I just don't have time to mention, I think that the Gospels are historically reliable biographies of Jesus. Deci pentru aceste motive și pentru multe altele pe care nu am timp acum să le expun, credem că Evangheliile sunt scrieri istorice autentice. This does not mean that we can verify everything in the Gospels. Asta nu înseamnă că putem verifica totul din Evanghelii. It doesn't mean that we can show that everything in the Gospels is true or that there are no false things in the Gospels. Nu înseamnă că din punct de vedere istoric putem să dovedim că totul este adevărat și că nu sunt lucruri false din punct de vedere istoric. But it does provide us gives us reasons for trusting that what the Gospels say about Jesus is true. Dar aceste lucruri ne dau fundamentul de încredere necesar în apropierea noastră de Evanghelii ca fiind surse istorice demne de încredere. It is reasonable to believe the Gospels. It is reasonable to be a follower of Jesus. Este rezonabil, în sensul de este rațional să credem în Evanghelii și să fim ucenici ai Domnului Isus. Now there's much more we can say. There's things that I'd love to share with you that I just won't have the time to this weekend, but I have a YouTube channel, and that YouTube channel has over 400 videos that I've created.
A lot of I have about 3 dozen debates, public debates I've done. Most of them you can view on my channel. You would just go to my YouTube channel and then look under playlists and look debates, and you can see me debating some of the top skeptics and Muslims in the world. I also have a number of lectures that you... Oh, I need you to... Sorry. Enough. Yeah. Nu am timp să dezbat acum multe alte aspecte pe care aș vrea să le împărtășesc cu dumneavoastră în cursul acestui weekend, dar dacă intrați pe linkul meu de YouTube, pe pagina de YouTube, aveți undeva la vreo 400 și de videoclipuri, de asemenea sunt undeva spre 20 și ceva, 30 de dezbateri cu probabil unul dintre cei mai feroce atei sau sceptici din lume de astăzi, dezbateri care au avut loc și care sunt înregistrate, le puteți găsi acolo pe canalul de YouTube. So go to youtube.com/Mike Licona official. youtube.com/Mike Licona official. And that's all I have for you tonight. Thank you so much for your kindness. Atâta pentru seara asta, mulțumesc tare mult pentru bunătatea voastră, pentru găduința dumneavoastră. And now we're going to Q&A. Oh, sure. Yep. Yeah. Hey, while they're setting it up, let me take a picture of you. I want you to wave at me, okay? Let's see. Gonna be able to get you in, all of you in. All right, go ahead. Give me a wave. All right, thank you. You go there. Where? There. Oh, Turn okay. around. Oh, it's on... Wonderful, thank you. Am primit mai multe întrebări dintre cele care le-ați trimis. Am primit mai multe întrebări. Some questions. Am să selectez dintre ele care sunt cele mai apropiate de subiectul nostru în discuție. Sunt întrebări foarte bune. Unele se suprapun, de aceea am să prezint doar una dintre ele. Una dintre întrebările sună așa. La analiza acurateții cuvintelor, după clasificarea A, B, C, D, am văzut procentajele unor epistole de apostolului Pavel. Ne puteți spune un procentaj corespunzător pentru Evanghelii? Good question, but no, my wife didn't take that long to get ready for church. Bună întrebare, dar soția mea nu a avut nevoie chiar atât de mult timp să se termine până am plecat la biserică. No, I didn't do a count. Okay. But, N-am făcut o statistică în sensul acesta. so what I did, I had heard many scholars saying 2% is in question, but I never heard them give the number or a reason for believing that. Am auzit mulți erudiți care au proiectat procentul de 2%, dar nu arătând și dovezile în sensul acesta. So I just checked some of the letters of Paul and found the 2% to be fairly accurate for those letters at least. Așa că eu am verificat cu privire la câteva din epistolele apostolului Pavel și am văzut că într-adevăr acest procent de 2% până spre 2% se confirmă. O altă întrebare. Există vreo dovadă pentru acest over and over and over and over? Sau este doar ceva plauzibil? Well, I'd say it is plausible. Este plauzibil. But we do know how teachers, both Greek and Jewish teachers, would teach. Dar știm modul în care învățătorii, atât evrei cât și neevrei, învățau.
students of their rabbi would be tasked with memorizing a lot of what they were taught. Studenții rabinilor li se dădea temă de casă să memoreze foarte mult din ceea ce li se spunea. And then they would be tasked to be able to repeat those and do so even in their own words. Și după aceea erau puși să repete și de asemenea și să explice în propriile lor cuvinte ce au învățat. And of course they are traveling with Jesus, so they would have heard it. We wouldn't think that he would have to come up with a new sermon every village, right? Așa că plecăm și de la faptul că ei erau, îl însoțeau pe Domnul Iisus în călătoriile lui, așa că nu trebuie să ne gândim de faptul că Domnul Iisus avea câte o predică nouă în fiecare sat nou. So it's plausible. Este plauzibil. And we know how students of Jewish rabbis and students of Greek philosophers learned and taught. Dar de asemenea știm și modul în care rabinii evrei și învățații greci își învățau studenții. Următoarea întrebare. Care credeți că ar fi motivele pentru care nu avem niciun manuscris original? Well, papyrus, Papirusurile it didn't last a long time typically. nu sunt foarte rezistente în timp, în mod obișnuit. It became very fragile and would break into pieces. Sunt, ca și suport de text, sunt foarte fragile și se fărâmițează. One of the experts on the Dead Sea Scrolls talks about how worms would eat away at the papyrus. Unul din experții cu privire la sulurile de la Marea Moartă a vorbit despre modul în care viermii mâncau papirusurile. We only have, in the Dead Sea Scrolls, we only have 2 paragraphs that exist of 1st and 2nd Chronicles. Cu privire la sulurile de la Marea Moartă avem doar 2 paragrafe care au mai rămas din 1 și 2 Cronici. And he said, if one more worm and we wouldn't have 1st and 2nd Chronicles in the Dead Sea Scrolls. Și rabinul a spus, mai un viermișor dacă mai aveam, n-am fi avut nimic din 1 și 2 Cronici. So that's why we have a lot of copies. De aceea avem foarte multe copii. And then later on, the Christians invented the book, by the way. Și după aceea, plecând și de la premiza faptului că creștinii de fapt au inventat forma de carte, everything was on scrolls for a while. Totul era pe suluri. And then the Christians came up with what was called the codex. Și creștinii au venit cu ideea de codex. Pieces of leather, thin pieces of leather that they would write on, and this would last much longer. Bucăți de piele pe care au scris și aceste bucăți rezistau mult mai mult. And the world caught on and began using codices. Așa că ideea aceasta a prins contur și oamenii au început să folosească formatul de codex. O altă întrebare care, de fapt, adună în ea încă 2 sau 3 întrebări pe aceeași temă care a fost pusă. Am să o citesc doar pe aceasta. Există surse credibile sau atestate din punct de vedere istoric care să dovedească că evangheliile ar fi putut fi corupte? Not of which I'm aware. Nu din câte știu eu. In fact, even the atheist New Testament scholar Bart Ehrman says that the New Testament we have today is very accurate to what was originally written. Până și atei ai Noului Testament, cum e Bart Ehrman, a spus că Noul Testament este realmente de încredere din punct de vedere istoric. Now, he doesn't believe that Jesus performed miracles or rose from the dead. El nu crede că Domnul Iisus a săvârșit minuni sau a înviat din morți, But he does believe that the original Gospels proclaimed these things, and that the original Gospels, or the Gospels that we have today, the New Testament that we have today, is what was originally written. dar el crede că Evangheliile pretind aceste lucruri și aceste lucruri sunt parte din lucrurile care au fost scrise inițial.
Dacă discutăm de istoria scrierilor biblice, atestate istoric, de ce nu putem lua în considerare veridicitatea scrierilor apocrife? Well, we do take those things into account. Luăm și acele lucruri în considerare. So, the apocryphal books of the New, is this the New Testament or the stuff between the Old and New Testament? Probably we can address more. Nu știm dacă avem cărți apocrife în perioada intertestamentală, avem cărți apocrife și în perioada nou-testamentală. Da, la cele să ne adresăm Yeah, probabil. let's focus on the New Testament. Okay. So, like the Gospel of Thomas, De the exemplu, Gospel Evanghelia of după Mary, Toma, Evanghelia după Maria, the Gospel of Philip. Evanghelia după Filip. Even skeptical scholars will agree that these Gospels were written in the second and third centuries. Până și cei mai sceptici erudiți recunosc faptul că aceste scrieri sunt din secolul II, respectiv secolul III. And they were not written by the people attributed to them. Și nu au fost scrise de persoanele cărora îi sunt atribuite aceste scrieri. And when we read, all you have to do is read those Gospels and you can see why that they were rejected. Și tot ce trebuie să faci este pur și simplu să citești acele scrieri și îți dai seama de ce ele au fost respinse. One of those Gospels is the infancy Gospel of Thomas. Una din aceste evanghelii este Evanghelia nașterii, Evanghelia lui Toma. This is different from the Gospel of Thomas. E diferită de Evanghelia lui Toma, Evanghelia nașterii. In the infancy Gospel of Thomas, it talks about Jesus' childhood. În Evanghelia nașterii se vorbește despre perioada de copilărie a Domnului Isus. One story is that Jesus one day is working with his father, who is a carpenter. O relatare ne spune că într-o zi, în timp ce Domnul Isus lucra cu tatăl său, care era tâmplar, And his dad cuts a piece of wood just a little bit too short. și la un moment dat tatălui a tăiat o bucată de lemn, dar o tăiat-o prea scurt. And his dad is very angry with himself. Now I've got to buy more wood and I'm not going to make any profit off of this. Și tatăl Domnului Isus, Iosif, este extrem de supărat, acum trebuie să cumpăr lemn din nou, că nu o să mai iasă nimic ca și profit de aici. And Jesus says, he's a little boy, he says, no problem, Pop. And he goes over and he stretches the wood out to the perfect size. Și Domnul Isus spune, nicio problemă, tată, așa că merge și pur și simplu întinde lemnul la dimensiunea potrivită. Another story in there is that Jesus is down by a creek, a stream, Și o altă relatare este cu privire la Domnul Isus, care este pe marginea unui pârâu, and he takes some mud and he forms it to look like birds. și ia noroi și face niște păsărele, And then he claps and the clay birds come to life and fly away. și apoi aplaudă și păsările pur și simplu prind viață și zboară. And his dad gets mad at him and scolds him because he did it on a Sabbath. Și tatălui îl ceartă pentru că a făcut această minune într-o zi de sabat. Another story in it is when Jesus is a little boy, another boy is calling him names and making him mad. O altă relatare e cu privire la un alt băiat care îi spune tot felul de cuvinte urâte. So Jesus curses him and the boy dries up and dies. Așa că Domnul Iisus îl blestemă și copilul cade și se usucă și moare. And the boy's father comes to Joseph and complains about it. Și tatăl copilului vine la Iosif și se plânge. So, I mean, these stories are just, they're not credible, and no one even thinks that Thomas wrote this. Not even skeptics think that Thomas wrote it. Deci aceste relatări pur și simplu nu sunt credibile și niciun sceptic nu le consideră credibile. They are fanciful accounts that were invented in the second and third century. Sunt relatări cu foarte multă imaginație undeva din secolul al II-lea și secolul al III-lea. Now, you know what's kind of interesting? Este interesant. That story about Jesus turning birds into clay birds into. Cu privire la relatarea în care Domnul Iisus transformă păsări din lut, It found its way into the Quran. și această relatare s-a strecurat și în Coran. So we know that some Muhammad or some Muslims were reading the infancy gospel of Thomas or something like it. Ceea ce ne face să înțelegem că Mohamed sau urmașii lui au citit astfel de relatări.
De ce aș crede că Biblia, în forma sa actuală, a fost stabilită de un conciliu așa zis creștin? Așa zis. So-called Christian Council. Oh, okay. We're going to discuss that tomorrow. Mâine. Unii susțin că Noul Testament a fost scris în limba ebraică, fiindcă Iisus era evreu. Ce părere aveți despre aceasta? So, the only part of the New Testament that may have been written in Hebrew is Matthew's Gospel. Singura parte care e posibil să fi fost scrisă în limba ebraică este Evanghelia după Matei. Papias reports that Matthew wrote his Gospel in the Hebrew dialect. Papias relatează faptul că Matei și-a scris Evanghelia sa în dialectul evreiesc. And there are, including Papias, there are 7 early church fathers who say Matthew wrote in Hebrew. Și mai sunt și alți părinți ai bisericii care relatează faptul că Matei ar fi scris în ebraică. The problem is we don't have any Hebrew manuscripts of Matthew. Problema este că nu avem nici un manuscris al Evangheliei după Matei în ebraică. All we have are Greek versions of Matthew. Nu avem decât versiunea grecească a Evangheliei după Matei. And experts of ancient Greek say that the kind of Greek Matthew has is not translation Greek. Și experții în limba greacă antică spun că genul de greacă pe care o regăsim în Evanghelia după Matei nu este o greacă pe care să o avem în urma unei traduceri. But there's an even bigger problem. Dar avem o problemă și mai mare. Papias said that Mark wrote down what he remembered Peter saying. Papias ne spune că Marcu a scris ceea ce Petru a relatat. Now, and we'll talk more about this tomorrow. Vom discuta despre asta mai mult mâine. There are a lot of verbal similarities between Matthew, Mark, and Luke. Avem foarte multe asemănări verbale între Matei, Marcu și Luca. Many times it's word for word. Deseori e cuvânt pentru cuvânt. And for this reason and others, most New Testament scholars say that Matthew and Luke used Mark as their primary source. Și din aceste motive sunt foarte mulți care argumentează faptul că Matei și Luca au folosit foarte probabil Evanghelia după Marcu drept sursă principală. Which means either that our Greek version of Matthew used Mark as a source, deci fie versiunea grecească a lui Marcu a folosit versiunea grecească a lui Matei a folosit versiunea grecească a lui Marcu, or that Mark used Greek Matthew as a source. Sau Marcu a folosit versiunea grecească a lui Matei. But Papias says that Peter wrote what he remembered, that Mark wrote what he remembered Peter saying. Dar Papias spune că Marcu a scris ceea ce a primit de la Petru. So if Papias, who got his information from one of the apostles, says this, deci dacă Papias, care spune că și-a primit informația de la apostoli, spune lucrul acesta, then wouldn't it be that Matthew got his information from Mark? oare nu cumva Matei și-a luat informația de la Marcu? So, how do we account for Hebrew Matthew? Așadar, cum împăcăm varianta și ipoteza ebraică a Evangheliei după Matei? I think what happened is Matthew originally wrote a gospel in Hebrew. E posibil ca Marcu să fi scris o Evanghelie inițială în ebraică. And then later on he said, I can do better than that. Și ulterior a spus, da, pot și mai bine de atât. And he wrote a whole new gospel in Greek. Și a scris o întreagă Evanghelie în limba greacă. And at that point, Mark had already written. În acea perioadă, Marcu deja era scrisă. So he asked his secretary to take some notes. Așa că el și-a rugat secretarul să ia niște notițe. And he says, use Mark as a source and use my notes and write an all new gospel. Folosește Marcu drept sursă, folosește notițele mele și așa avem Evanghelia după Matei. Now, your question might be, why use Mark as a source if Matthew is an eyewitness? Întrebarea este de ce să folosim Marcu drept sursă dacă Matei este martor ocular?
there were many occasions when Jesus took only Peter, James and John with him. Sunt multe ocazii în care Domnul Iisus îl ia doar pe Petru, Iacov și Ioan împreună cu el. Such as when he healed Jairus' daughter. Când învie fiica lui Iair, when the transfiguration. pe muntele schimbării la față, Jesus' prayer in Gethsemane. rugăciunea din Ghețimani And there would have been other occasions. și alte momente. So Matthew wasn't there. Matei nu era acolo. So why not use Mark, who's known as an eyewitness who got his information from Peter? Așa că de ce să nu folosim pe Marcu drept sursă principală care primește informațiile direct de la Petru? Mark is already regarded as, the church already regards Mark as a credible gospel because it's based on the testimony of Peter, the leader of the church. Biserica deja privea Evanghelia după Marcu drept o sursă credibilă pentru că sursa inițială era Petru. So with Matthew's revised and updated gospel, there was probably no need. It was considered to be a better gospel than his Hebrew one, and so the Hebrew one went extinct. Așa că versiunea grecească a Evangheliei după Matei este o versiune cumva mult mai bună și încetul cu încetul probabil versiunea ebraică s-a pierdut undeva în istorie. But other than Matthew's gospel, there are no reports that any other gospel or any other literature in the New Testament was originally written in Hebrew. Dar nu avem, în afară de discuția ipotetică cu privire la Evanghelia după Matei, nu avem nicio altă dovadă cum că vreuna din scrierile Noului Testament au fost scrise în ebraică. And one final thing, Și un lucru final, Greek was the major language in that day. limba greacă era limba de cea mai mare circulație în vremea respectivă. Alexander the Great made Greek, it spread Greek culture all over the world at that point. Alexandru cel Mare a împrăștiat cultura grecească pretutindeni în lumea cunoscută de atunci. And so when Rome took over, there were several great Roman writers. Așa că în momentul în care Imperiul Roman apare pe scena istoriei, avem câțiva istorici romani remarcabili, Cicero, Livy, Cicero, Livy, Sallust, Suetonius. Suetonius. But people said, Latin? No. Dar oamenii spun latină? Nu. We want Greek. Vrem să scriem în limba greacă. And most people were bilingual, so things got written in Greek to be able to reach the most people. Așa că societatea, în mare fiind o societate bilingvă, limba greacă se folosește ca și limbă comună. O ultimă întrebare pentru seara asta. Mai sunt câteva, dar nu au legătură neapărat cu subiectul. Dacă rămâne timp, mâine o să le punem și pe acestea. Cum se calculează ce cuvinte sunt îndoielnice și ce cuvinte au grad ridicat de autenticitate? Okay, so they look at the different manuscripts, Erudiții se uită la manuscrise diferite and if there's no alternate reading, if they all read the same thing, then they're certain that they say, we know this is what the original said. Așa că dacă nu sunt alte variante, autorii spun, dacă toate sunt la fel, foarte posibil că acestea sunt cuvintele originale. Now, maybe on another occasion, 99% of the manuscripts have it one way and 1% have it another way. În alte cazuri, să zicem, 99% din manuscrise scriu într-un fel și 1% scrie într-un alt fel. Or maybe the oldest manuscripts say it this way and manuscripts that were written 1,000 years later say it this way. Sau poate cel mai timpuriu manuscris scrie într-un fel și alte manuscrise care sunt la câteva sute, poate 1000 de ani diferență, scriu altfel. So then they're going to go with the oldest reading. Un prim criteriu este mergem înspre cel mai vechi manuscris. Now, sometimes you might have something like the Gospel of Mark. Jesus says to Peter, "Who do you think that I am?" De exemplu, avem Evanghelia după Marcu în care Domnul Iisus îi spune lui Petru, cine ziceți că sunt? And Jesus in Mark's Gospel says, Și în Evanghelia după Marcu, Domnul Iisus spune, you are the Messiah. Petru spune, tu ești Mesia. And maybe another Gospel says,
Matthew's Gospel says, "You are the Messiah, the Son of the Most High God." În Evanghelia după Matei se spune, tu ești Mesia, Fiul Dumnezeului Celui Preanalt. So it could be the practice over time that maybe a scribe kind of combines the two, and in a later manuscript of Mark, it reads like Matthew, "You are the Messiah, the Son of the Most High God." E posibil ca un scrib, având versiunea după Matei, la un moment dat când a scris Evanghelia după Marcu, când a copiat-o, să fi inserat pur și simplu aceste cuvinte. So sometimes, a lot of times, it's fairly easy to be able to guess why the discrepancy in the manuscripts exists. De cele mai multe ori putem explica foarte ușor, am putea spune, de ce apar anumite variante textuale și anumite discrepanțe textuale. And sometimes they can't tell, and that's why it gets a D rating. Alte ori nu putem explica de ce, așa că avem o clasificare din categoria D. And sometimes it's in between, and that's when they get a B or a C rating. Uneori suntem între, așa că avem o clasificare B sau C. Amin. Bun, mulțumim Domnului pentru seara asta. Haideți să încheiem cu rugăciune, să mulțumim Domnului. Ne ridicăm și aș vrea să-l rog pe Vali să ne conducă în rugăciune. Vali. Doamne, ne plecăm înaintea Ta și îți mulțumim pentru această seară. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ai lăsat în așa fel cuvântul Tău, încât putem sta liniștiți să-L citim, să-L asimilăm, Doamne. Îți mulțumim că dai răspuns la întrebările lumii cu privire la cuvântul Tău. Îți mulțumim, Doamne, că îl ții sus ca pe un steag și cei răi nu pot să-l dărâme, nu pot să-l calce în picioare. Pentru aceste lucruri te lăudăm. Te lăudăm că ți-ai pus înțelepciunea Ta în acest cuvânt al Tău și că Tu stai sus în ceruri și râzi de toți cei care caută să te batjocorească pe Tine, cuvântul Tău sau copiii Tăi. Pentru acestea te lăudăm. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Dragii mei, încheiem aici seara aceasta. Mâine, cu ajutorul lui Dumnezeu, la ora 9, am dorit să începem, așa că haideți să încercăm să fim puțin mai repede aici și la ora 9 fix să începem și să fructificăm fiecare moment pe care îl avem împreună cu Mike. De asemenea, la terminare vă încurajăm să vă opriți pe la standul de carte, poate sunt cărți pe care le vedeți interesante. Haideți să citim și să ne întărim credința. O seară binecuvântată să avem cu toții, ne vedem cu mâine.